greșesc. Tu, doar la mireasă pentru fiul meu. Bună ziua, bine v-am regăsit. Spun din nou bună ziua concurenților. Parcă e altă stare, în sensul că și-au pus ei hăinuțe, fiecare mai de care, toți sunt eleganți, toate fetele, dar toate fetele au tocuri și mamele au niște platforme. Uitați-vă la doamna Luminița, uitați-vă aici. Și am întrebat, dar ce s-a întâmplat? Au spus, e ziua doamnei Ștefana. Da, mi se pare normal, încă o dată vreau să spun la mulți ani, doamne Ștefana. Vă mulțumesc. 52 de ani, foarte tânără sunteți, doamna Ștefana. Sănătate, să vedeți nepoți și de la Dragoș, că pe cei de la fată îi vedeți, doi aveți, și să aveți cât mai mulți la număr, să-i creșteți sănătoasă. Vă mulțumesc. Doamnelor și domnilor, trimiteți SMS la 1272 pentru concurenți, că asta știți deja cum se face. Ne-ați arătat în fiecare zi, pentru că primim sute de mesaje din partea dumneavoastră pentru ei. Dar aș vrea încă de la început să dau și numele câștigătoarei sau câștigătorului de ieri, pentru că încă vom continua acest concurs, care presupune câștigarea unui telefon mobil printr-un simplu mesaj la 1272. M-am uitat la fete cât sunt de elegante și cât sunt de frumoase, m-am uitat la Mădălina și am întrebat-o, dar ce s-a întâmplat? Cum de ți-ai pus tu astăzi tocuri și așa, că ei arătai, știi și tu cum? Ce s-a întâmplat? Te gândești că te duci acasă și poate te face cineva corespondent de la Turnul Severin? Am înțeles. Ți-ai făcut textul? Mi-ați luat-o înainte. Adică, cu ce? Cu textul. Păi stai, dragă, fii atentă. Fă-l, când dacă pleci sâmbătă, cum vrei, ce faci, rămâi fără serviciu? Poate te ia cineva, te face corespondent, la radio. Nu la radio, că la radio nu mi se vede fața, doamna mea. Deci fii atentă. Vino cu el, defilează cum știi. Cred că ați remarcat, dar mă fac că nu văd. Cred că ați remarcat spațiul gol. E un spațiu gol lângă Mădălina. Și cred că ați remarcat că s-au schimbat vecinii. Eu mă fac că nu văd, sigur nici dumneavoastră n-ați văzut. S-au făcut niște mutări pe carapele, vorbim imediat. Haideți, lăsați-mă să anunț concursul și câștigătorul și să intrăm în ale noastre, că avem o grămadă azi. Am un teanc de materiale. Deci, vino cu el așa cum fac, știi cum fac asistentele de la Automoto, când vin și prezintă mașinile și când merg în jur? Da, vin cu motorul în brațe, îl prezintă. Exact, cu uleiul, cu tot. Asta, cu uleiul în păr, exact asta trebuie să faci. Hai, ia telefonul, defilează așa cu el pe aici, că te-ai îmbrăcat în rochiță mulată, ți-ai pus baticul în cap, deci arată și spune oamenilor ce trebuie să facă cu acest telefon. Nu, dragă, la cameră cumva, dar frumos, defilează așa și mergi cu el într-o parte. Nu pot să merg, o să stau aici lângă dumneavoastră. Du-te la locul tău mai bine, că e mai bine acolo. Știi că ieri au dat în prim plan, m-am uitat de acasă, deci ca să ne dea pe amândouă în cadru, tu erai în picioare aici și eu eram jos. De la mine se vedea de la nas în sus, ca să te vezi tu întreagă. E normal? E normal? Păi nu e normal. Nu e normal. Hai, deci... Doamnelor și domnilor, puteți intra în posesia acestui telefon trimițând SMS la numărul de telefon 1272 cu textul Dragoste și cu data dumneavoastră de naștere. Veți primi horoscopul pe anul 2013 în legătură cu viața dumneavoastră sentimentală. Dar nu uitați, trimiteți SMS și în legătură cu concurenții și cu părerile Doamne! Cu părerile dumneavoastră despre ei, tot la numărul 1272, dar separat. Unul este mesajul pentru telefon și unul este mesajul pentru concurenți. Vă mulțumim! Uitați-l! E drăguț, subțire, negru. Și se poate pune unde? Se poate... Pot să-l pun? Unde? Unde s-a dus? Și acum? Deci... Și acum să sune. Acum e la buric. Să sune. Deci eu trebuie să-l scot de acolo. Pe unde îl scoți? Și știi ce zic eu? Ridică-te că eu o să cadă el singur. Ridică-te că... Bine. E întreg, să știți. Da, bine. Dumnezeule. Deci dacă vreți, da? Dacă vreți telefonul... Miroasea Mădălina. O să spun numele câștigătorului de ieri. Da. Sper să mă creadă, pentru că în momentul în care a fost sunat câștigătorul cu acel număr de telefon, ca să verificăm exact de unde este, cine este, cum e numele, doamna sau domnișoara respectivă a zis, nu pot să cred. Nu pot să cred până nu zice doamna Mirela numele, eu nu cred că am câștigat. Da, e vorba despre Ana Daniela Muscalu din Iași. V-am zis numele, e al dumneavoastră.
Vă spun colegii mei cum trebuie să intrați în posesia acestui telefon. Felicitări încă o dată și așteptăm alte mesaje astăzi la 1272. Știți bine, data nașterii și cuvântul dragoste pentru un alt telefon. Avem câte un telefon pe fiecare ediție până în data de 25 ianuarie. Deci, grăbiți-vă! Bine, vă ziceam că am foarte multă treabă astăzi, am și niște mesaje, tot vin cu ele, le-am purtat și dimineața, le mai aduc și acum. Eu le tot aduc și tot sper să le reușesc. Foarte multe materiale astăzi care s-ar putea să lămurească anumite lucruri, dar deocamdată lămuriți-mă ce caută Crazy Fool. Tu numai mesaje de-astea ai pe tricou, săracu. Ți le cumperi tu sau le primești? Îl cumpăr eu. Deci, unul era cu Young and the Dump și ăsta e Crazy Fool. De ce te-ai băgat în canapeaua aia în colț de zici că ești al nimănui așa? Așa? Da. Am fost rugat să stau aici. Ai fost rugat. Îți face plăcere să stai aici? Oriunde aș sta, îmi face plăcere. Sunt 3 perne între tine și Mădălina. Mădălina, dar de ce înghesui? Că sunt, uite... Nu înghesui, aici a fost locul meu dintotdeauna. Bine. Dar de cine ai fost rugat să stai aici? De câte Maricel și Lorena. Lorena și Maricel, voi v-ați dus pe canapeaua cealaltă. Așa au ajuns lucrurile încât nu mai puteți sta nici măcar unii lângă ceilalți pe canapea? Eu nu mai suport să aud tot felul de comentarii pe timpul emisiunii. Vreau să fiu cât mai la distanță de ele. Sunt comentarii pe care noi nu le auzim și le auzi doar tu? Da. Din partea cui? Cine stă lângă mine? La adresa cui? Tuturor. Hai să vedem. Din partea Mădălinei? Și Cornelie. Poftim? Păi Mădălina nu poate să vorbească singură, scuză. Deci tu auzi, în timp ce stai aici, discuțiile dintre Lorena și, dintre Mădălina și Cornelia pe tot timpul emisiunii. Da, și nu mai suport. Eu vorbesc singură. Ok. Când am ceva de spus la adresa cuiva. Doamne ferește. Se crede atât de important Doamne să vorbiți de ferește. el, problema lui. Nu, chiar nu vorbeam de el. De asta am și întrebat la adresa cui. Nu te poți concentra la emisiune sau ți-ai auzit numele în Nu, îmi dau o discuțiile? stare nașpa și nu... Și am zis, nu numai la adresa mea, la adresa tuturor comentarii. Deci ele două comentează pe timpul emisiunii despre fiecare. Dar orice subiect care nu le convine, ele comentează. Nu este adevărat, eu nu Ok. vorbesc Despre absolut fiecare în parte am vorbit. nimeni. Doamne ferește. Mădălina comentează, Cornelia nu sau cum? Pentru că Mădălina spune că ea vorbește singură. Cornelia zice că nu vine să creadă ce aude. Este foarte ușor să acuzi. Nu spune adevărul, Maricel? Bineînțeles că nu. Deci inventează? Bineînțeles. De ce? Da. O să vedem noi foarte multe lucruri astăzi. Vom avea și acel material care a început încă de ieri să fie disputat. Are Cornelia, dar nu știu dacă se poate, nu știu dacă se vede la televizor, eu de aici văd foarte bine, are Cornelia pe genunchiul pe care îl ține, da, peste celălalt picior, are o vânătaie de toată frumusețea. Repet, nu știu dacă se vede la televizor. Nu, lasă puțin, că acum trebuie să înțelegem. Deci a fost o căzătură și trebuie să vedem ce s-a întâmplat, pentru că în urma acelui moment s-au creat mai multe suspiciuni și s-au lansat niște acuzații. Vom vedea noi astăzi exact înregistrarea. Până atunci, haideți să vedem câteva lucruri pe care n-am mai apucat să le mai discutăm sau să le terminăm la ora 13. E vorba despre acel material în care Florin și doamna Maria se simțeau acuzați de către o coaliție, lucruri care se făceau special de către anumiți concurenți, ba chiar și de către Răzvan, care făcea special anumite lucruri vis-a-vis de Ștefania. Nu, eu n-am zis nimic de Răzvan că face anumite lucruri către Ștefania. Florin a zis. Nici Florin. Eu am scos lucrul ăsta văzând pe Maricel, stând de vorba acolo. Eu am zis, mamă, n-ai nicio... Eu nu știu, dar eu știu că am zis de Maricel că încearcă să-l supere pe Florin în seara de Sfântul Ioan. Atâta am zis. Ce ai, Ștefania? Nu, am spus și atunci că Așa, și Maricel s-a a venit la discutat mine și am lucrul discutat ăsta. despre colierul meu. Atât. Bun. A fost singura discuție. A doua oară în care îmi cer scuze față de Florin că mă înțelege greșit. Și eu unul nu mi-aș permite ca să-i dictez ceva lui Ștefania. Și oricum eu nu aș face. Cred că am spus foarte clar încă de la început că nimeni nu mă poate influența cu absolut nimic. Iau singură deciziile și fac ceea ce vreau. Și nu s-ar pune niciodată problema să fac așa ceva. Să fac niște lucruri cu scopul de a enerva pe altcineva. La fel, nu sunt genul.
Totuși, la un moment dat, despre Răzvan spuneai aceste lucruri. Acum Da. ce crezi? Toate aceste lucruri. Tot aceste lucruri. Răzvan are ceva personal cu tine? Nu știu dacă are ceva personal cu mine, dar Sau tu ai ceva personal cu el pentru că l-ai văzut mai mult în preajma Ștefaniei? Da, nu, a stat o singură zi în seara aia, Răzvan mai aproape de Ștefania. Seara aceea am dansat În mai seara mult, dar aia. și în alte zile am vorbit. Vorbim și în continuare, nu este nicio problemă. Doamna Mirela, eu nu știu ce sunt între ei, sunt copii toți. Eu îi acep pe toți la rând, în fiecare așa cum e, câte unii dau cu gura mai tare, câte unii fac niște gesturi, să răzbească și în viața asta. Eu îi cresc pe toți și n-am nicio ranchiună pe niciunul din ei. Plec acasă sâmbătă dacă plec așa de mulțumită că i-am cunoscut, că poate aveam și o părere, de ce să zic, mai rea, mai așa, dar mie de acasă, că îi vedeam că e foarte diferit față de cum eram noi când eram copii. Acum văd că toți copiii sunt la fel. Luptă care cum poate și cum știe ei să răzbească în viața asta. Ca ne sunați, că așa ați promis, Florin, dacă ajungeți acasă, să ne spuneți ce ați văzut în competiție și știți sigur că se va întâmpla. voi trimite o scrisoare de vreo câteva pagini. Dar dacă tu ajungi, Florin, până în finale și poate chiar câștigi concursul, atunci ce ai mai avea de spus? Imposibil. Noi nu avem șansa de sâmbătă să scăpăm. Păi, hai Și să vedem, nu apropo de suntem șansa de supărați. sâmbătă. Și nici nu suntem Doamna Mirela, supărați. am văzut ceva într-un film și am ținut cont la cuvintele. Nu-mi pun întrebări ale căror răspunsuri nu vreau să le aflu. Deci, e un final... Nimeni nu știe cine ajunge în final. Nimic nu este imposibil. Apropo de cine pleacă sâmbătă, dumneavoastră decideți, intrați pe www.voteazămireasapentru.filmeo.ro. Liliana, Mădălina și Florin, însoțit de doamna Maria, sunt propuși spre eliminare. Votați pe cei pe care vi doriți pe mai departe în competiție. De asemenea, fetele și doamna Maria au șansa de a fi votate și printr-un SMS la 1272, dacă puneți indicativul numelui ce corespunde fiecăreia dintre ele, și cel mai puțin votat dintre cei trei va părăsi competiția. Deci ori Liliana, ori Mădălina, ori Florin. Hai să mergem mai departe, că vă ziceam că am foarte multă treabă și mi-ar părea rău să nu luăm materialele pe care știu că le așteptați. Apropo de ce s-a gândit despre Răzvan, dacă face Răzvan parte din această coaliție, știu că au fost discuții și cu doamna Elena la un moment dat. Unde s-a ajuns? Haideți să vedem ce relații mai are Florin cu Răzvan și cum îl vede Florin pe Răzvan vis-a-vis de cea care rămâne, nu? O fetiță dulce, pe numele ei Ștefania, în primul material de astăzi. Mireasă pentru fiul meu. S-a apropiat așa brusc. Nu a făcut-o niciodată până atunci și din momentul acela a început... Adică tu vrei să spui că Răzvan Știe că mă deranjează când se apropie de te atace Ștefania. la punctul sensibil. Da, exact. Asta cred eu. Nu sunt genul de om care să atac, să mă răzbun sau să fac alte lucruri de genul ăsta. Fapte, nu vorbe. Da, fapte. Ce-o fi atât de greu de recunoscut când greșești, nu știu. Greșești tu, mama. Păi știu că greșesc eu, dar ce vrei să fac? Nu mai repeta prostiile. Ce prostii? Ce le faci? Pe ce prostii? Uite cu Ștefania. Nu mai sta de vorbă, nu mai vorbi, lasă să vorbească toată lumea cu ea. Atâta timp cât, până în momentul de azi, Da. eu nici măcar zic decât bună și trec și n-am niciun stres. Așa, da? dar nu mai și spune de când, prostiile care imediat le după spui. ce mă cer cu Florin, bună Ștefania, nu știu ce chestii, decât când eram eu acolo, deci când eram eu prin preajmă, decât atâta făcea chestia asta. Mama, te când rog nu eram frumos eu, să te- ascultă-mă puțin, lasă-mă să termin, când nu eram eu în preajmă, nu făcea. În legătură cu usturoiul, a fost luna trecută o mică ceartă între mine și Florin cu usturoiul, că am mâncat usturoiul în fața lui, că pe el îl deranjează usturoiul. Ei, acum 2 seri, eu cu Maricel am făcut usturoi ca să mâncăm și l-am lăsat pe masă. Florin a venit și a făcut mâncare exact cu nasul în usturoi, nu l-a deranjat. Chiar i-am zis lui în șoaptă că m-a luat capul și nu mai pot de la usturoiul ăla de acolo. Trebuia să-l fi luat, să-l fi aruncat. Să vedem ce mai zice atunci. Că i-am aruncat usturoiul. De se găsesc. Căută alt subiect, Păi că de-aia tocmai l-a din lăsat orice acolo. chestie Eu se... ți-am Păi spus știu că să-l de-aia l-a dea lăsat treaba ta, acolo. să taci, Crezi că eu sunt prost? De-aia l-a lăsat. Ăștia sunt oamenii, n-ai ce să faci. Păi și tu ești tot ca ei. Niciodată nu o să te înțeleg. Foarte Niciodată nu o să te bine, îmi înțeleg. mulțumesc. Știi prea bine că pe mine nu mă îți interesează... mulțumesc pentru că... Știi prea bine că Da. pe mine nu mă interesează absolut deloc de ce zice altul. Păi exact cum te interesează ce spun eu. Nu mă interesează de ce zice Da, altul păi despre da, mine, și eu poate să sunt zică tot orice. altul. Nu mă interesează, chiar nu mă interesează. Și eu sunt tot altul cu tine. Ești culmea, vrei să mă cer cu ta aici? Nu,
Stai liniștit, colea și mănânc. Păi atunci la ce? Unde eu sunt altul? Ce înțelegi tot felul de chestii în ce zic? Eu am zis că altul, uite, altul Florine, pe aici, de pe canapele Florine, astea, la mine uite. nu țipa. Păi nu țip, dacă îmi văd că mă fac să țip. Că nu tu mai crescut pe mine și mă nu te-am fac să crescut. țip, Păi mă nu fac țipa, să că eu țip. nu țip. Păi nu țip, dar mă faci, mi induci starea să țip, nu înțelegi anumite chestii, că Pentru nu că mă ce nu mi interesează. induci mie starea să Pentru țip? că a? asta nu e bine Pentru ce că eu faci. rabd, da? Nu, pentru că mie nu-mi place să rabd și atâta timp cât vreau să fac ceva, fac ce vreau eu și nu o să mă rabd, nu o să mă opresc, Dar nu o eu să... nu îți spui să nu faci, o să spui să te abții, să faci nu ce spune trebuie. să mă abțin, că nu o să mă abțin niciodată la nimic. Dacă vreau să fac ceva, o să o fac fără Îți să mă place abțin. să fii oaia neagră Dar și... nimic. Iar vrei să folosesc cuvinte urâte? Chiar m-am întrebat. Păi folosește, mamă. Folosește că eu m-am săturat. Nu te înțelegi că nu mă interesează departe. dacă mă vede cineva oaia neagră sau oaia albă sau oricum mă vede. Chiar nu mă interesează cum ai mă văzut când vede. îți vine de acasă. Că faci aia și nu lași pe el în pace. Dar să-mi vină, mă, câte vor ei. Tot îmi spui de 4 luni de când am intrat, eu, taci, lasă, făi, lasă. Nu vreau. Că nu mă interesează ce vorbesc alții. Eu fac ce vreau, când vreau și cât vreau. Mireasă pentru fiul meu. Un punct de vedere pe care Florin l-a mai susținut și atunci în direct vis-a-vis de Răzvan și de faptul că acesta i-ar căuta pricină, ba chiar apropierea dintre el și Ștefania fiind doar un motiv de a-l face gelos pe Florin. Asta spuneai tu. Ceea ce este important de semnalat este reacția Mădălinei pe timpul materialului. Când a spus Florin pe material că deodată... De-aia se mută lumea de lângă mine. Nu, stai așa, stai puțin. Deci, în momentul în care, pe material, Florin spunea că, dintr-o dată, subit, s-a apropiat Răzvan de Ștefania doar pentru că știa Răzvan că asta îl deranjează pe Florin. Am spus corect. Tu ai spus corect. Da. De ce? Pentru că e corect. Adică Răzvan a făcut cu bună știință asta? Corect. De ce? Știu. Ce zice doamna Elena? Comentam și eu cum spune că nu comentează. Când a zis Maricel că se comentează acolo, în timpul materialului a comentat. Deci eram cu ochii pe ea. Păi și da, spune că nu. ca Deci să se Maricel audă, a am mințit. comentat cu voce tare. Deci Maricel nu a mințit. Acum Ai încerc să comentat cu voce fim tare. ironici. Păi așa să fim faci tot așa, timpul. exact cum după Eu sunt în cum fața zic ta să te alții. văd. Dar voi doi ce aveți de împărțit? Că la un moment dat erați Din foarte partea mea buni nu nimic, prieteni. din partea ei destule și eu înțeleg. De ce? Păi înțeleg. Faptul, cum aș și zis, în ultimele 2-3 luni de zile mi se simte bine în casă. Și de la anumite lucruri face multe greșeli. Și eu înțeleg. Ea spune, mi se intră pe aici, mi iese pe aici și mai departe. Nu pun la suflet tot ce zice Mădălina. Mădălina, aveai o părere foarte bună despre Răzvan și știm cu toții că el te-a plăcut pe tine. De ce ar face lucrul acesta? De ce s-ar apropia de Ștefania? În ce tabără e Florin? În ce tabără e Florin? Vis-a-vis. Nu Știți ce au taberele în comun? Nu. Dușmani. Nu comentez, am zis. Stai puțin. Poate au în comun prieteniile, nu? Îmi pare rău, nu este nicio tabără. M-am săturat să... Ca eu și Maricel să se spună că sunt într-o tabără cu Răzvan, cu Flori și cu nu știu mai cine. Nu. Eu sunt cu Maricel, dacă pleacă Maricel, el stă cu Răzvan la el în cameră, să înțeleg bine. Dacă pleacă... A făcut-o pentru că așa, eu rămân cu Flori, stăm de vorbă. Dacă ne mai strângem toți, mai stăm de vorbă, mai mâncăm împreună sau râdem și glumim pe alte teme, în niciun caz subiectele de aici. Poate odată că suntem nervoși sau eu îmi exprim stările și le povestesc lor. Dar asta nu înseamnă că suntem o tabără. Înseamnă că Mădălina înainte era în tabăra noastră și acum a schimbat tabăra? Da. Da. Păi înainte spuneai că nu e nicio tabără. Da. Când se spunea de noi că sunt... Doamna Mirela, încercăm să fim ironici și să facem în așa fel încât să arătăm că de fapt nu e așa. Oricum, eu și Răzvan nu am fost foarte apropiați să se înțeleagă corect. altceva Păi din partea ta greșit. știi, te cred. Dar nici din Pur și partea mea, simplu, doamna am purtat niște discuții sau ne-am petrecut o anumită perioadă de timp împreună, dar asta nu înseamnă că am fost cine știe cât de apropiat și nu cred că ar trebui să fie Mădălina, tu deranjat spui nici Florin. că el acum e în altă tabără și fiindcă el era certat cu Florin, adică Răzvan, vroia să... Exact ce a spus Florin. Nu mai repet. Să-i facă în ciudă. Da. Dar tu îl vezi pe Răzvan în stare de asta, că el a spus că niciodată nu joacă așa și că el nu este răzbunător. Nu joacă așa. Se va vedea până voi ieși se va vedea chestia asta. Și eu nu neapărat de ce din casă. Ce de afară mă interesează. Ce din eu casă, cred că Florin nu ar fi trebuit să se neapărat supere să faci. pentru că și el poate să vorbească cu mine dacă vrea, să-și petreacă timpul cu mine sau Și în legătură cu să facă usturul, aceleași lucruri. până să vină Florin în bucătărie, eu cu Maricel făceam să mâncăm.
ai venit tu și usturoiul era exact pe masă unde Maricel îl făcuse. Și am vrut să fac cu Dragoș de mâncare. Și aveam mâncarea în cuptor. Așteptat până la terminat voi și după aia m-am dus. Deci asta vreau să zic. Mâncare. Doar că usturoiul n-a fost pus intenționat. Dacă îl luai și îl puneai lângă, în altă parte, era ok, nu zicea nimeni nimic. Că știam că nu-ți place usturoiul. Dar n-a fost pus cu intenție. Pe mine am văzut acolo, chiar dacă mi-a fost rău, l-am lăsat acolo, nu m-a deranjat, n-am zis nimic de el, tot tu ai adus în discuția asta. Da, asta mi s-a părut mie, că acum te-a deranjat și data trecută te-a deranjat așa că l-am mâncat din nou, am vrut să nu deranjez pe nimeni și am tăcut din gură și tot eu am picat. Asta aia a fost părerea mea, n-am zis că... E singurul sentiment la care am ajuns eu după toată nebunia care se întâmplă în casa asta. De singura, cine e mai bun în viața de zi cu zi, întotdeauna e lovit. Și o ia. Ăsta e singurul sentiment. Nu știu ce e dragoste, că n-am aflat până acum, nu știu absolut nimic. Singurul sentiment, pentru singura lecție pe care am învățat-o. Ești bun, ești jos. Ești tare, dur, ești singur. Greșești. Mădălina, tu ai observat apropierea asta dintre Răzvan și Ștefania înainte să o semnaleze Florin? Poate că aș fi observat-o, dar nu i-am dat importanță. Ce sunt reacțiile astea? Ce aveți? Fac și aceeași reacție că l-a făcut și Păi da, că așa a făcut și ea, doar că ea n-a făcut la minte. Ai făcut și în direct multe. Sunteți ironici, de ce? Ea începe să spună anumite lucruri care nici măcar n-au sens. Da, să se facă ea. Și doar ca să, așa, să fie ironică numai față de mine și ironică față de multă lume. Față de cine? De multă lume. Față de cine vorbește? Multă lume. Vorbește, că ai gură. Față de cine? De multă lume. Când vă văd că scoate niște cuvinte pe gură și după aia nu mai continuați, asumă-ți. Mi-asum totdeauna. Da, văd. Ce spun? Da. Văd că Mădălina, dar tu poate ești puțin geloasă pe faptul că toată atenția pe care tu te bucurai cu aia din partea lui Răzvan nu mai era asupra ta și a fost pentru o perioadă asupra Ștefaniei. Nu e vorba de asta, doamna Mirela. Te cheamă Mădălina? Poate asta simte. Nu. Poate vrei să răspunzi cu aceeași monedă acum. Nu. În niciun caz asta. Doamna Mirela, pot să explic puțin? Că poate nu m-am făcut eu înțeles prin ceea ce am spus. Răzvan nu s-a dus gata, fiind îndrăgostit de Ștefania, să o ia în brațe, să o... Pur și simplu au apărut niște discuții și niște... Nu știu, s-au apropiat mai mult, dar așa brusc, imediat după ce ne-am certat noi. Ce mi-ar da de înțeles adică asta? am dansat de de câteva ori la acea petrecere. Stefi, tu nu ai nicio vină, nici nu trebuie să comentezi și am tu. discutat. Nu, dar nu vreau să fie nici alte interpretări, să se înțeleagă că dintr-o dată cine știe ce ar fi făcut sau cât timp și-ar fi petrecut cu mine sau ce am fi făcut. Pur și simplu am dansat de mai multe ori la acea petrecere împreună și am mai stat în cameră cu noi, cu fetele și am discutat. care până în momentul acela n-au fost deloc, mulțimea vidă. Și exact imediat după ce... Asta a fost singura chestie. Imediat după ce ne-am certat, au apărut și alea. De ce? Am mai discutat chiar și când era George în casă și Anis, atunci ne-am jucat în zăpadă o grămadă de timp. Lasă-mă că în zăpadă... Aia nu e apropiere, ce a fost în zăpadă. În zăpadă s-a jucat mai multă lume. În fine. Da, voi căutați acum amândoi, și tu Florin și tu Răzvan, invers. Voi căutați acum motive de ceartă și nu găsiți? De când am fost ceartă cu Florin, pot să spun că eu m-am retras. Nu mai stau și vorbesc mult cu el, că nu vreau să mai întâmple alte chestii. Să înțeleagă iară că am ceva cu el sau că sunt rău și nu. Mi se pare că vă acuzați unul pe celălalt că v-ați provoca unul pe altul. Ba unul cu Stroiu, ba unul cu Ștefanie. Atunci e singura dată când am văzut că Florin încearcă să mă provoace, doar cu Stroiu. Restul nu. Și am zis, nu e vorba că are răutatea asta. Înțelege greșit omul. Deci tu spui că n-ai avut nicio rea intenție? Nicio rea intenție. Cât am stat în casa asta față de Florin, n-am avut nicio rea intenție. Dacă aveam rele intenții, se vedeau. Ai vrut atunci să o faci geloasă pe Mădălina? Nu. Da, mai simți ceva pentru ea? Nu. O spui așa ca să te audă doamna Elena? Mai întrebați dacă a simțit vreodată. Păi așa ai spus și de George, Mădălina. Nu mai înțeleg. Asta vreau să zic eu. Doamna Mirela. Păi de ce? Știu de ce. Păi i-ai dat vreo șansă, nu ți s-a părut că el chiar te-a plăcut? Așa ai zis și de George. Că de fapt nu, s-a folosit de tine sau nu știu ce a făcut. Tu nu crezi că vreun băiat poate avea vreun sentiment curat pentru tine în competiția asta? Aici? Da. Ce? Păi și restul care au cuplu? Eu am spus, mă refer la cei care ar vrea ceva cu mine.
Dar de a fost ce? doar el și Dacă cineva ar vrea ceva cu tine, nu ar avea niciun motiv sentimental, ci doar financiar. De ce? Pentru că știu eu. Dacă vreau financiar, puteam să fac altele în 6 luni de zile și aveam mai mulți bani decât am până Păi acum. deja ai început să faci altele. Dar agresivitatea asta a ta față de Răzvan are un motiv întemeiat? Da. E ceva ce noi nu știm? Doamna Mirela, imediat după ce m-am certat cu Maricel, în direct, nici el, nici doamna Elena nu mai vorbesc cu mine. Nu, eu te-am cunoscut mai bine și te las în pace. Deci ea cu gura ei a spus în casă că o să facă, o să se certe cu toată lumea, o să poarte foarte urât, o să facă mizerie, o să facă de toate până pleacă. Simte că mai are un pic de... Păi și asta ce înseamnă? Că trebuie să-mi placă comportamentul tău? Deci nu-mi place comportamentul tău. Nu, n-ați mai vorbit cu mine de când m-am certat cu Maricel. Deci nu-mi place comportamentul tău. Cred că am dreptul ăsta. Păi, cred că sâmbătă când te-ai certat cu el, chiar eu am venit și ți-am zis, vin să mănânci mădălina. Nu. Și te-ai văzut de treabă. Asta aruncă este. prin casă, face mizerie și... De ce să mai vorbesc dacă tu nu trebuie bagi omul în seamă? Când un om îți spune ceva. Se permit multe. Da, am zis, o înțeleg și tu până ce trece și eu lasă în pace. Da, Mădălina, tu vrei să spui acum că atât Răzvan cât și doamna Elena au ales între a fi cu tine, acum mă refer mai ales la Răzvan, și a fi de partea lui Maricel? Doamna Mirela, de când m-am certat cu Maricel, singura care a venit să mă cheme la masă a fost Florentina și odată a venit Lorena, atât. Chiar sâmbătă eu am venit și ți-am zis. Tu nu crezi că Răzvan chiar te-a plăcut? Nu. Poate te place și acum, dar nu mai spune. Nu, acum nu mai. De ultimele 2 de săptămâni. De sâmbătă încoace, da, de când m-am certat cu Maricel. Ultimele 2 săptămâni, să vă zic așa, nu mai este fata, după care întorceam capul și mă uitam, sau fata frumoasă cu ochi albaștri. Și la cine te așteptai? S-a schimbat. Și nu s-a schimbat în mine, s-a schimbat în rău. Și de asta nu pun la suflet lucrurile care le faci. Când țipă, când înjură, când aici faci trebuie tot să felul de fie chestii. rău. Normal, ca să nu. Ce spuneți, doamna Elena? Că la cine s-ar fi așteptat? Înjură, vorbește foarte urât și atunci cum să-mi placă? Cu toate acestea, la un moment dat, dumneavoastră erați convinsă că fiul dumneavoastră o plăcea atât de tare încât la un moment dat ați avut niște schimburi de replici mai rar întâlnite între o mamă și un era fiu? de mult, doamna Mirela, dar dacă nu mă legam eu de Răzvan, nici nu comenta. Și eram fata bună. Da, impresiile astea le are de mult în cap. Și nimeni nu stă să recunoască în direct. Că Mădălina e așa, Mădălina e așa, Mădălina e așa. Nu, Mădălina e fata bună. Și când e vreun conflict, atunci scoate toată lumea ochii. Doamna Elena, era Răzvan sau nu îndrăgostit de Mădălina? Că a spus că e varză după ea. Și am spus că eu am văzut comportamentul. Și vi s-a părut că într-adevăr a plăcut-o? A plăcut-o. Nu cred că a fost îndrăgostit. Un singur sfat îmi permit să-ți dau, Răzvane, nu faci aceeași greșeală ca și mine, că mie mi s-a spus că de ce am mințit. Eu nu mint acum, am zis. M-am oprit. Știu, Florin, la ce te referi. Încă mi-ai zis și mie de multe ori, mi-ai zis în anumite lucruri care ai zis stop și am văzut că n-ai pus stop. Și ai greșit, normal. Eu nu fac aceeași greșeală. Când zic stop, așa fac. Hai să vedem ce a mai văzut doamna Elena, că a avut destul de multe argumente să spună că, într-adevăr, Răzvan a plăcut-o pe Mădălina și poate doamna Elena cum mai place și acum. Da, eu fi frică să recunoască. Nu, ce ziceți? Doamna Mirela, dacă e problema lui, deci nu mă întrebați, vă rog. Mădălina spune totuși că nu, dar Mădălina ți-aș spune să fii foarte atentă la următorul material ca să înțelegi dacă a fost adevărat sau nu. Mireasă pentru fiul meu. Să nu zic că e îndrăgostit, așa e. Nu mai mișcă nimic. Doamna Elena, dă peste de fericire aici în casa asta. Că prieteni, nevoie mare, la tot pasul. Și se uită Răzvan că e foarte privit. Dale, Mădăline. Spuneți-i, doamna Elena, lui Maricel. Ce să-i spun? Păi el comentează într-una. Să comentează. Nu-și vede de cuplul lui. Și I-am zis adevărul. Dacă-s mai important ca și adevărul supără. Și ce-a spus? A nu spus supără. de Nu ai Răzvan. ce s-a supărat Răzvan ieri? Că mă soarbe din priviri. Dacă n-ar ce face. Maricel. Tu îi spui să se uite în oglindă și el se uită în oglindă. Nu mai mă, stai liniștită, nu te ambala că nu te soarbe. A fost o glumă? Păi nu era chestia că mă soarbe din priviri. Și a revenit la... Chestia e că acest tânăr, Domn. această fetiță. Maricica. Să vezi ce ține o parte al doamna Elena, că ți-am zis. Stai să vezi când o deschide subiectul cu tine, ce? Ce te bagi tu, Mădălina? Păi și tu ce te bagi în viața mea? A noastră. Răzvane, nu, doamna Elena, poftim. Nu, Răzvane, că avem două vieți separate. Păi da, separate. Uitați, doamna Elena.
Spuneți că avem noi ceva cu ei. Bine, în viețile noastre, ca să se înțeleagă. Și când spune doamna Elena că tu ești varză de îndrăgostit, spui că nu. El nu se consideră așa. Ești o lady. Mă duc acasă, doamna Mirela. Singura concluzie. Da. Răzvane, să subliniez asta în cap. Să-ți ștergi din memorie. Aici numai cu forța să ieși. N-am ce mesaj. Uite, vrei să te forțez eu? Ți-ai luat haine? Da. Alea care le-a aruncat Mădălina? Nu, doamne, la vă rog, de azi încolo, glumiți cu cine vă permiteți, nu cu mama și nu cu Andreea, pentru că mă deranjează. Astea nu sunt glume, Răzvan. Sunt glume de bun gust și cum am zis, glume de prost gust. râdem de față Da? și în spate... Da, exact așa mi s-a întâmplat mie. Mi-am luat-o. Acum s-au aliat mamele cu băieții care nu se înțeleg. Da. Cred că nu suntem atât de copii și atât de proști să nu ne dăm seama care sunt glume și care sunt... E ce-am zis? Ștefania cu Răzvan. Deci nu mai sunt cu tine. Pentru că am văzut ce faci și sunt trasă eu de urechi. Și pe toate părțile, cum te bagi în relația lui ăla și a lui ăla și a lui ăla. Sunt toate mamele spuse în capul meu. Eu sunt de vină, nu mai mă, gata. Băi, gata. Maricele, gata. Eu sunt de vină și gata, nu mai. Nu, dar relație... Tu crezi că mi-e frică de tine? Și toată lumea se ia de mine și mă înțeapă, nu știu cum să bagi. Are glume cu mine și pe urmă mă scoate că sunt nesimțită, că nu știu, că glumesc, că deja ele sunt niște și eu sunt niște odinea aia după jos care abia mă... Nu pot dacă când a venit Mădălina și a zis că ești în călduri? Răzvan e în călduri. Cele mai mari călduri. Eu m-am simțit super mișto. Glumea doamna Elena. Păi să glumească cu el, că nu e de seama cu mine. Gândesc altfel față de mulți de aici. Am văzut. Da, și dacă era o fată care să merite, dacă eram cu Mădălina, peste ochi multora și arătam ce înseamnă să iubești. Eu fac glume cu Maricel, Cosmin, atât. Și Florin de la un timp mi-am dat seama de ce se ceartă cu mine și atâta. Restul mai văzut. Și Cosmin acum cu cine mănâncă rămas? Treaba lui, dacă mănâncă cu... Păi de ce crezi? Florin face în așa fel încât să scoată pe Cosmin. Ca să poată să apropie de Ștefania. Ce n-ai, nu chiar așa de greu de înțeles chestia asta? În față sunt prieteni și în spate, țac, te-ars. Nu când m-a auzit pe Cosmin vorbind de mine. Când l-a auzit pe Maricel vorbind de mine și invers. Eu nu mă auzit pe Cosmin, nu-l băga pe Cosmin. Bun, când l-ai auzit pe Maricel vorbind de mine, ce va vedea adevărată pe tine și afară. Te las până ajungi acasă. Mireasă pentru fiul meu, pentru fiul meu. Mergem mai departe și haideți să continuăm materialul pe care l-am urmărit înainte de publicitate. Doamna Elena, ați tras multe ponoase de pe urma actelor făcute de Răzvan? Nu știu ce să zic. Da, m-am plictisit. Care vi se pare cel mai negândit lucru pe care l-a făcut Răzvan și cu care n-ați fost de acord în ruptul capului? Ce știe el că a făcut. Și i-am spus din start că nu sunt de acord, i-am adus argumente și nu a fost de acord cu mine. Nici acum nu mă aștept să fie foarte de acord, dar e strict părerea lui, problema lui, viața lui de acum încolo. Legat de ce anume? Legat de strict de viața lui. Am înțeles, dar n-ați fost de acord în ce privință? În privința care o știe toată lumea. Mădălina? Exact. De la început n-ați fost de acord? Cum ar veni, ați citit-o dumneavoastră dinainte? Păi eu am și o vârstă. Dar asta nu înseamnă că dacă am 21 de ani nu am și o vârstă și că nu gândesc. Și tu ce gândești? Când te-am întrebat dacă a simțit sau nu ceva Răzvan pentru tine, mi-ai arătat așa. Da. Crezi că ar fi vrut să facă cuplu doar pentru a rămâne în competiție? Da. Și numai cu ea putea să facă cuplu. Doamna Elena spune că el te-a plăcut cu adevărat. Spunea că îl trădează fața. Nu mă mișcă nimic. Când spunem că avem o vârstă, ar fi bine să nu-i subestimăm pe tineri. Nu m-am referit la asta, m-am referit că, mă rog, ce nu mi-a plăcut mie? Comportamentul ei, vocabularul care știe toată lumea. Deci azi de câte ori se dau materiale cu bipuri. Eu nici nu înțeleg ce vrea să spună. E problema ei. Dar mie asta nu mi-a plăcut. Doamna Elena, v-ați gândit vreun moment, ați crezut vreun moment că e posibil ca acest cuplu chiar să existe? Nu. Din cauza cui? Nu mă gândesc acum din cauza cui. Dar nu exista. Pe de altă parte, Mădălina,
Spune așa, doamna Elena dă pese de fericire. Păi, o găsim mâine spânzurată de fericire, că prieten nevoie mare la tot pasul. Da, eram la masă cu Cornelia și cu Dragoș, era și dumneavoastră mânca și am reprodus cuvintele doamnei. Fericire de ce? De ce? Păi dumneavoastră a spus că aici nu sunt prieteni, de fapt că are prieteni fără număr și... Bun, nu știu dacă am spus asta. Dar asta e în casă. Și dacă am spus așa e. Da, și numai eu spun asta că nu sunt prieteni. Dumneei. Toată lumea știe lucrul ăsta, nu eu sau Luminița sau nu. Da, nu am greșit cu nimic. Am reprodus cuvintele dumneei. Tot ce e pe cartonaș e reprodus. Am înțeles, dar doamna Elena ar fi fost fericită din punctul tău de vedere pentru că în sfârșit a înțeles și Răzvan cine ești? Da. Eu pe Răzvan îl văd de la începutul emisiunii cu capul în jos. Da, doamne, sunt dezamăgit. De cine? Așa, în general. Știți cum e vorba aia? În dreapta e banul, munci normal și în cap ai amintirile. Ca să ajungi la o sumă de bani, cum zice Mădălina, treci prin multe lucruri. Banii se duc, dar amintirile rămân aici, în toate cazurile. Ce te doare acum? Că ai pus suflet? Multe, dar nu vreau să le spun. Încă mulți au încercat să dea acolo unde mă doare și au lovit și altă lume. Întotdeauna, niciodată, cu banul, muncești banul, cât ar fi, treci peste multe. Multe lucruri care te marchează pe viitor. Banii se duc, dar amintirile rămân întotdeauna în suflet și când ți aduce aminte sau cineva te lovește cu anumite lucruri, atunci e cel mai greu și ai da orice bani, să nu mai treci prin momentele alea. Ai da orice bani să uiți amintirile cu mine? Nu mă refer cu tine, mă refer la bani, acum strict. Cu tine e a doua, poate a treia, a patra, a cincea dezamăgire. Răzvane, pe tine te văd puțin cu ochii în lacrimi. Da, doamne. De ce? De la lume. Așa, în general. Eu nu stau să lupt pentru bani ca să ce și pe urmă să rămân cu amintiri neplăcute. Ești dezamăgit de faptul că Mădălina n-a înțeles că tu chiar ai plăcut-o? Și asta și multe alte chestii. Și partea cu Florin, în care am fost înțeles greșit și multe alte chestii. Eu nu știu dacă tu ai auzit, Mădălina, pe materialul acesta, că a spus Răzvan așa. Dacă eram cu Mădălina, dădeam peste ochi multora și arătam ce înseamnă să iubești. Nu mă mișcă. Repet. Aici îi dau eu dreptate lui Răzvan. Îi dau eu dreptate că poate și el și eu sau și Virgil și care au mai fost aici, dacă am fi avut pe cineva lângă noi, poate că ne-am fi comportat altfel și am fi arătat și noi ce înseamnă dragoste adevărat. Am fost de 5 ori în locul lui Florin, cum a fost el aici. Și am trecut cu Ștefania? Nu cu Ștefania, în afara concursului. De 5 ori am trecut prin aceeași situație ca Florin, cu fete. Nimeni n-a știut, nici mama mea, nici tatăl meu, nimeni. Doar eu știu. Ce situații? Situații cu fete, cum a fost, cum am pus că le-ai suflet, iubit și ele nu ți-au răspuns? Și pac. Că băieții multe alte chestii. L-am înțeles pe Florin. Și multe alte chestii. Da, asta e dezamăgire. În viață sunt multe dezamăgiri și trecem peste. Tu ce ai zis, Mădălina, că ce? Că nu e o tragedie, nu e singurul. Ți s-a întâmplat și ție? Da, și acum nu fac. Și oricui. Nu zic de Florin. Are dreptate, dar Dar nu ești singurul de pe planetă. Față de Florin îmi pare rău că m-a înțeles greșit. Răzvan, îți pare rău acum că te-ai certat cu mama ta? A avut dreptate să vadă în Mădălina fata rea o altfel de fată decât ai văzut? La fiecare om vede alt om în alt om. Mama a văzut ceva, Mădălina a văzut altceva. Fiecare vede cu ochii lui. Nu putea să văd cu ochii tăi. Normal. Ce logic, da. Fiecare om se schimbă în viitor. Acum e rău, peste 10 ani te întâlnești cu el și nu mai e aceeași persoană. Are o familie, are 2 suflete lângă el și nu mai e aceeași persoană care a fost acum 10 ani de zile. Înainte, în general, la bărbați. Înainte bărbați erau răi. Când are o femeie, un copil lângă, nu mai sunt aceiași bărbați răi. Se schimbă orice om, și bărbații, și femeile sunt schimbătoare în timp. Cu cât înaintăm în vârstă, cu atât ne schimbăm. Și în bine și în rău. Acum depinde de noi. Și eu eram la vârsta la fel. Și eu, nu, de față cum am ajutat tatăl meu, nici nu pomenam de înjurătură sau de alte chestii. Că mi-era frică de și de mama mea de aici și de mama mea de afară. Era frică. Și de tatăl meu. Dar la școală înjuram și eu. În general, în liceu, înjuram și eu, ca și copii tineri.
Dar cu cât am înaintat în vârstă, mai ușor cu înjurătorii. Și nu că ți era frică de noi, aveai un respect. Și respect și frică. Frică. Față de te-a tatăl bătut meu. cineva să-ți fie frică. N-am venit aici să-mi fac tatăl de rușine. Sau alte chestii. Și mă refer în pricina mea, nu mă refer la alții. Eu Fiecare nu om e în înțeleg ce se felul întâmplă. lui. Deci Răzvan chiar are ochii în lacrimi, are ochii roșii. Și pe Răzvan l-am văzut destul de rar pătruns de niște lucruri care să-l sensibilizeze până într-atât. Nu știu, cred că l-am văzut o singură dată și cred că era cu ocazia sărbătorilor când a auzit un mesaj de acasă. Atunci și mai fost odată. Și mai fost odată. Și acum Când e a treia a zis oară. ceva Florin care a lovit și în altcineva, numai mine. Acum, tu ești afectat de ce a spus Mădălina și de cum te-a catalogat? Da, și asta și mai multe. Mădălina. Da. Mult timp n-ai crezut așa. De la o vreme lumea spune că tu te cerți cu toți pentru a te îndepărta de toți, pentru a fi singură și pentru a fi mai repede eliminată. Da. E un rol Nici ceea ce nu faci mă tu cert. acum? Nu, nici Bun, măcar dar nu mă faptul cert. că lovești în ei și văd că lovești până la lacrimi și spui niște lucruri Lovește pe care până acum involuntar, doamne. nu le-ai spus. Nu știu e de un rol ce. pe care vrei să-l joci? Nu, doamna Mirela, și nu știu de ce se folosește în acest context cuvântul a lovi. Să fim serioși. Pentru că în momentul în care spui unui om că sentimentele lui nu sunt sincere, a văzut doar banii și asta l-a mânat să doamna îți facă Elena declarații. a spus că e de părere că sunt o fată rea. Am și o Nu, dreptul n-ai la fi orice prima părere. fată pe care un băiat s-o placă și mama lui să nu fie de acord cu el. Da, n-aș fi prima. Și atunci ce ți se pare imposibil? Nu crezi că Răzvan te-a plăcut? Doamna Mirela, mă scuzați, deci nu am spus că e o fată rea, nu o văd rea, periculoasă sau ce credea. Am spus, nu-mi place caracterul. Cum se poartă ea pe mână? Când e nervoasă, trântește, buvnește, aruncă. Deci dacă am face toți de aici, așa că toți avem nervi și suntem supărați, poate toți într-o zi să aruncăm, să spargem, ce-ar fi în casă? Asta m-am referit și, mă rog, e problema ei, va pleca și va reveni. Dacă va pleca, dacă va sta aici, trebuie Va să da ne seama accepte. în viitor de greșelile care le-a făcut. Să nu ne-am dat seama de greșelile Cum toți pe ne-am care dat seama de le-am greșelile care am făcut în trecut, față de oricine. Să nu uităm, Mădălina, că însuși tatăl tău ți-a spus că i-ar plăcea să faci un cuplu cu Răzvan. Ia zi-mi, care sunt greșelile pe care le-ai făcut tu? Am multe greșeli și nu are rost să stau să le spun acum pe toate, că sunt multe, sunt nenumărate. Bun, hai să vă citesc niște mesaje pentru că o să trebuiască să mergem mai departe la un alt subiect legat de vânătaia Corneliei și de toată discuția care a urmat după. Nu uitați să trimiteți mesaj pentru concurenți 1272, un mesaj cu textul pe care doriți să fie citit în emisiune, dar pentru telefon trebuie să trimiteți un mesaj la același număr de SMS, 1272, cu data nașterii și cuvântul dragoste. Veți primi horoscopul pe anul 2013 în ceea ce privește dragostea și intrați automat în cursa pentru câștigarea unui telefon. Hai să vă mai citesc câteva mesaje pe care le-am mai primit și cu care am tot venit aici. Andreea, spunea în felul următor: îmi doresc un bărbat puternic, matur și cu bani. Știi, Alin, ce mașină ai și care e situația ta financiară? Tu știi care e situația lui financiară? În orgoliul tău de fată, cu poziție financiară bună, cu ce te mândrești la Alin? Ce ai văzut la el? Și nu ne spune că sufletul, inima, etc. Hai, Andreea, nu te judecă nimeni dacă ai realizat că te-ai pripit alegându-l pe Alin. Meriți altceva și știi asta. Alin îți este net inferior financiar. N-am spus niciodată de bani. Niciodată. Deci aici greșește. Nu am spus, da, am spus că îmi doresc un bărbat puternic care să simt că mă protejează, dar niciodată de bani n-am adus discuții. Este cineva probabil care te cunoaște? Ea are dreptate când spune că ai o situație financiară și o mașină foarte scumpă? Dar asta... Nu știu. Eu am spus de la început că... Ai permis? Da. Conduci? Da. Ai mașina ta? Da. De fapt, toate sunt ale părinților mei, dar... Doamne ferește. N-am spus de bani, deci clar nu. Și mă mândresc cu Alin așa cum e. Pentru tot ce înseamnă el. Pentru că nu stau cu banii unei persoane. Bun. Un alt mesaj. Cea mai rea persoană din casă este doamna Emilia. A tocat-o pe Cristina 3 luni, văzând că nu-i poate despărți, a schimbat tactica. O iubește pe Cristina.
și a dat seama că nu poate ajunge la bani fără ea. La finală a fost nervoasă că i-a cheltuit Cristina banii la licitație și nu că au fost nominalizați. Urâtă atitudine. No, i-am dat de la început, i-am dat cu toată plăcerea, că cred că am și spus că mi-a părut rău că de ce nu i-am dat bani mai mult lui Cristina, că nu ar trebui să dăm bani. Și chiar dacă mi s-a dat ocazia, cu toată plăcerea i-am dat banii. Greșit acolo, greșit. Și dacă m-am purtat cu Cristina, am vrut să se schimbe, să fie și altcumva. Exact. Nu că nu i-am putut despărți. Am vrut să fie și altcumva și am văzut că deja și-au mai dat seama și m-am apropiat de ei. Și de atunci n-am lăsat trecutul în urmă și suntem împreună. Îi mulțumesc oricum pentru mesaj. Se deschide ochii mai bine dacă vrea să vadă. Ancuța scrie: Lore și Maricel, cei mai frumoși. Lore, ai încredere în tine, ești cea mai bună, o să câștigi. Fii mai veselă, nu ai de ce să fii tristă pentru persoane sau răutăți pline de invidie. Maricel, sunt convinsă că îi vrei binele și de asta îi zici să nu comenteze, dar ai grijă cum vorbești, că ai văzut ce se interpretează. Da, mulțumesc frumos pentru mesajul. Știu că am călcat de multe ori pe bec, dar ăsta sunt, mi-asum ce am greșit, dar nu e cu intenție. Camelia din București: Mădă, nu realizezi că Coco e cu tine pentru că Andreea i-a întors spatele, dându-și arama pe față, arătând cât de egoistă și răutăcioasă e? Te-ai întors împotriva singurei persoane care te-a prețuit, Lorena. Coco era așa mândră de gașca ei de elită din care nimeni nu s-a dovedit a fi om. Andreea e cea mai periculoasă. Când mi-a întors Andreea spatele? Eu sunt cea cum vorbesc. O să continuăm discuțiile, dacă vreți să comentați, vă ascult, dar imediat după publicitate. Bine, Cornelia, iau tu. Ușor, tu vale, Mireasă pentru fiul. Bine, Cornelia, iau tu. Ușor, tu vale, Am revenit. Cornelia, vrei să spui ceva vis-a-vis de mesajul pe care l-am citit? Da, că Andreea nu mi-a întors niciodată spatele. Bine, acum trebuie să luăm la propriu, în sensul că poate te-ai îndepărtat de Andreea și nu mai aveai cu cine să vorbești și te-ai reapropiat de Mădălina. Nu. Nu că să-ți întoarcă spatele la modul propriu. Nu. Apropo, voi două cum mai sunteți? Foarte bine. La fel ca înainte. La fel ca înainte? Da. Adică prietene bune? Da. Și Dragoș cu Alin? Vorbim, ne înțelegem, nu e nicio problemă. Alin, Da. ce-i cu tine? Nimic. Dar ce s-a întâmplat? Eu am o stare mai proastă. Așa, după mesajul ăla pe care l-am citit? Nu, de vreo 2 săptămâni. Hai! E adevărat că ai fost și bolnav, dar acum ce s-a întâmplat? Este adevărat, se amplifică starea pe zi ce trece, dar... Ați avut vreo discuție în pauză? Da, este foarte bine despre mine. Și eu despre el și nu... Oricum, mesajele nu ne vor afecta niciodată. Da, se pare că totuși lui nu i-a picat ceva bine. Nu, e de dimineața așa. Bine, deci nu are legătură cu acel mesaj. Bine. Hai să vedem ce s-a întâmplat. Ce s-a întâmplat în momentul în care s-a lovit Cornelia, pentru că au fost acuzați unii că, dincolo de lipsa de prietenie dintre ei, nici măcar nu mai reacționează când e vorba de suferința altora. Asta vrea să spuneți voi ieri, Cornelia și Dragoș. Haideți să vedem exact ce s-a întâmplat, cine a fost cu voi, cine n-a vrut să fie cu voi, cine a închis ușile și ne așteptam, dar să fie totuși un pic de respect, să nu... Adică vă așteptați să nu fie cu voi toată lumea. Da, știam. Dar n-a fost nici măcar respect din partea celor care... Exact. În ce fel? Păi nu am zis, când vezi un om căzut pe jos și în suferință și plângând, cum era Cornelia, nu poți să vii să închizi ușile. Că te deranjează sunetul. Le-am explicat, nu din cauza că țipa aia, din cauza că s-au dat explicații în nenumărate rânduri de aceleași persoane, date de 2 ori, de 3 ori, repetate și am închis ușile să nu le mai auzim. Atât. Din cauza acestui motiv tu ai și plâns ieri? Da, pentru că mă care te-a afectat cel mai tare? Pentru că, nu știu, s-au strâns mai multe. În emisiunea de ieri s-a rostit de mai multe ori numele meu. Și oarecum acuzații neadevărate. Și eu am ținut în mine, am zis să fiu indiferentă, dar am explodat și eu și nu vreau să mai fac vreodată. Vreau să fiu indiferentă.
Da, Hai să vedem exact cum au stat lucrurile, ce s-a întâmplat în acel moment și cine dintre voi are dreptate în următorul material. Mireasă pentru fiul meu. Bine, Cornelia, iau tu. Ușor! Bă, mă trau, bă! Căzut, a alergat. Și-a rupt, a alergat. Eu am crezut că dea cu capul. Stai un pic, care? Stai. Lasă-o, nu e mai mișcat, mă, lasă-mă că-și revine. Bine, hai să mergem sus și să încep să țip și eu. Mai contează cum a făcut? Mai contează cum a căzut? Gata, Alin. Se vede că nu și-a spart capul. Lasă că nu faci reconstituire acum, n-a venit poliția. De ce râzi? M-am apucat de nervi. M-am apucat. Cine închisă ușa? Lorena. Ai dat în mintea lui. Păi eu m-am ridicat de pat și apoi Cristina s-a după mine. Se chiar uite că ajung eu prin. Păi ea parcă o știi cum e. Vreau eu să am satisfacția de a citi mesajul. Ai vreo Tu vezi de viața ta. Pot că n-am. Ce-am spus ce face omul și maimuța? Lasă maimuța să fie în lumea ei. Și nesimțirea mea și închisă ușa. Cu câtă răutate și câtă nesimțire. Acum se văd adevăratele fețe. Acum, exact acum. Și s-au făcut materiale doarmă și nu știu ce, dar eu pot să dorm. Eu trebuie să respect pe toți, dar nimeni să nu mă respecte. Ok, te-ai lovit, înțeleg, plângi, te doare, dar după aia sare toată lumea să uite așa că și se mai aruncă de 20 de ori. A venit criminalistica. Domne, nu le... Și se mai țipă și după aia. De ce mai țip, nu înțeleg. Degeaba. A venit criminalistica. Ce s-a întâmplat? Uite, așa a picat. Ba nu, așa. Nu a picat așa. Așa a picat. Oh. Dar nici eu nu o să mai... Acum respectam pe toată lumea și așa aici îmi dau seama că nu ai pe cine să respecti. Că fiecare vine cum... Pe chiar noi, pe cine? Păi nu. Chiar mi-am dat seama cum pot fi oamenii de fapt. Ochi pentru ochi, dinte pentru dinte, că altfel n-ai cum. Ia al trei. Aici? Da, și mă doare până la degetul mare. Dar cine trânti ușa? Cine trânti ușa când e... Lorena? Da. Eu mă uitam de durere și venit de dură cu ușa, că îi deranjai în somn. Câtă nesimțire și... Da, asta mai pot eu somnul lor. Nu mai luați nimic în seama, vă spun. Pe cum să nu iau bunica? Nu mai luați nimic. Cu asta chiar deranjant. Că de asta nu e nimic să ajungă la jigniri grave și nu, asta nu e nimic. Noi n-am avut așa conflicte, că n-am băgat în faci seamă. așa ceva la o chestie de asta, la un... Florin, să nu deranjezi. Ce ai făcut, mă, că ai tăiat cu foarfeca și tu? Ce proastă. Ia. Mi-e scârbă de când ziceam că... Și mie acum chiar că mi-e scârbă. Mă crezi când ziceam că mi-e scârbă? Hoții și falși. Fake-uri. Nici nu mai simt durerea, bunica, că mi-e o scârbă. Tu nu-ți mai pune lumea în cap, că tu și Mireasă pentru fiul meu. Ei, nu știți ce a fost aici pe timpul materialului. Acum văd că e liniște, dar dacă aș spune, hai, cine vrea să vorbească, a sărit toți. Deci să luăm materialul cu începutul. Da. Începutul. A căzut Cornelia. Da. Dormeau. Noi am văzut două cupluri că dormeau. Alina, Andreea, Maricel, Lorena. Sau, mă rog, încercau să se odihnească. Da. Și tu, Florentina. Da. A căzut. Nu știu ce s-a întâmplat, dar le-am văzut pe Alin și pe Andreea pe material și Alin spunea, mai contează cum a căzut, bine că nu și-a spart capul. Lasă că nu se face reconstituire, nu a venit poliția. Nu era vorba de Cornelia, Exact era asta vorba mă de deranjează. persoanele care tot săreau pe ei și explicau... Și vorbeam cu Florin în momentul ăla. Și Lorena de asta a închis ușa. Pentru că explicat tot și ieri. arătau cum a picat. Florin și Cristina parcă erau. Dar asta nu s-a arătat pe Niciodată material. eu țineam pe Cornelia de cap.
dacă Cornelia e matră și mi-a zis nu-mi da drumul la... Spune. Da, Și nu știu, mamele care erau lângă mine. Îi țineam să am văzut și jos că eram lângă ea. De ce nu am Doar nu ziceam că se făcea reconstituire. Haideți să vorbim pe rând, vă rog. Deci, în acest moment, tu, Alin, spui că erai deranjat de cei care comentau și descriau încă o dată și... Îmi pare rău că i-am deranjat. Că deau pe aici, se făceau cu... Cine reconstituia? Tu, Cristina? Eu am... Lăsați-mă alunecat și a venit direct. Cui, Florin Cristinei? Nu, ne spunea nu. Doamna Mirela, eu eram sus cu bunica. Nu mai contează, făceam... Am înțeles, dar știm că am văzut. Bun, stați puțin, pe rând. Se vedea clar acolo jos, că o ținea de cap. O vrut să lasă Cornelia, nu e vorba numai de ziua aia. Vă rog, haideți, eu am văzut că aveți multe să spuneți, dar hai să o luăm pe firul materialului, că altfel nu avem cum să vă ascult. Doamna Emilia, vă rog, haideți că vă întreb eu, când vine momentul. Deci tu spui, Alin, că ei încercau să reconstitui. Acesta era motivul pentru care Lorena s-a dus să închidă ușa? Da. Da, dar nu s-a arătat pe material, pentru că probabil dura prea mult. Că după ce a căzut Cornelia, au început să explice. Știu că n-au făcut-o intenționat să ne deranjeze. Poate nu și-au seama că noi dormim sau așa și nu ne-am supărat din punctul ăsta de vedere. Dar... Dacă a durut-o, nu putea să-și dea seama că doare. Când te doare ceva, ții. Când am închis ușa, Cornelia era jos încă. Nu, a dat acum era pe canapea. Stați puțin. Cornelia, spune. Eu mi-aduc aminte că eram jos încă atunci când s-a trântit ușa. Da, dar în momentul în care tu ai întrebat cine a închisă ușa. Nu știam sigur cine a închis-o. Pentru că era pe jos. Tocmai de asta n-am văzut. Buitură de la ușă când am trântit-o. Eu nu știam exact cine a închis-o. S-a văzut materialul. Da. Ce mai contează? Ce mai contează cine a închis ușa? Pe cei care i-a deranjat țipetele și discuțiile a închis ușa. Ce mai contează? Dar vreau să zic care și cu ceva. sănătatea lui până la urmă? Trebuie să venim toți lângă ea, trebuie să deschidem ușile larg, să Nu v-am cerut asta. Nu v-am cerut asta. Ce am zis și ieri și Florin. Mai umblați și voi la mesaje, că a fugit ca să... De ce a închis ușa? Vai, Doamne, câtă falsitate a închis ușa. Băi, dacă a deranjat, normal că trebuia să facă ceva să nu mai deranjeze. Ce am zis și ieri, zic și azi și s-a văzut acum pe S-a material văzut exact. destul de bine pe material. Câtă durere ar fi fost, dar s-a văzut cum Cornelia exagera, țipa prostești. S-a văzut pe material. Iar eu vreau să spun că pe material s-a văzut foarte clar și ne-au dat și mulțumim, dar se pare că numai voi nu aveți ochi să vedeți. S-a văzut foarte clar pe material, în plasmă, când, de fapt, s-a auzit bubuitura când am închis ușa și Cornelia era pe canapea. Nu e adevărat, uite, am fost toți aici. Era jos. Spuneți dumneavoastră, bunica, că S-a era... arătat și când era jos și când era pe canapea. Bun. Nu mai contează unde era Cornelia și te doare pe tine Da, de nici nu s-a uitat măcar. Așa este. Voi știți cel mai bine exact cronologia momentelor. Noi aici am dat câteva imagini ca să înțeleagă oamenii firul poveștii, că nu puteam să dăm 20 de minute de material sau cât a fost în realitate acțiune. Ce mă interesează pe mine acum este următorul lucru. Voi erați deranjați, Maricel Lorena și Alina Andreea, nu de durerea și de țipetele de durere ale Corneliei, ci de faptul că s-au discutat o grămadă de lucruri după aceea și nu v-au lăsat să dormiți? Păi da, normal că pe ea o înțelegem, că era normal, s-a lovit și nu aveam nimic de comentat. Noi am și spus pe material că acum se mai face și reconstituire. Bine că nu s-a lovit grav. Dar partea asta nu s-a arătat pe material. Și nu, asta spun că nu este prima dată, că probabil dacă ar fi fost o singură zi, clar nu ar fi deranjat, dar se întâmplă asta aproape în fiecare zi. Ce anume? În momentul în care dorm niște persoane, să se țipe sau să se vorbească în cameră sau să se meargă tare. Dragoș, spuneai când ai văzut gestul Lorenei, ce nesimțire. A închis ușa. Câtă răutate și nesimțire. Exact. Mi-e scârbă. Și așa este. Păi dar era jos. Florentina, nu te mai băga. Deja erau destule Florentina, acolo. ești aici de subiect? Pe ce comentezi? Doamna Ștefana, se pare că nu v-ați uitat la tot materialul. Prima dată s-a arătat când a fost Lorena, jos. noi știm exact ce s-a întâmplat, nu ce s-a văzut pe material. Tu erai în pat, tu abar n-ai. Nu am niciun habar pentru că... Dar nu vorbeam de tine, vorbeam cu Lorena. Doamna Mirela, eu am venit, m-am uitat și după, nu știu ceva vreme, Cornelia, Mădălina o căra pe Cornelia în spate spre baie și râdeau și Păi după aceea a fost. Și ce vreți să le facem noi? Mi se părea amuzantă situația, că mă căra în spate. Care e problema? Vreau să subliniez și eu ceva, că văd că tot se continuă. Pe material s-a auzit, Dragoș, că o să se ajungă la vorbe urâte, jigniri și asta. Da. El asta face acum. Nu, voi asta ați făcut. Tu înainte, stai niște. Asta ați făcut voi. Cum tu ai luat atitudine atunci când Lorena are probleme sau, mă rog, crezi tu că e supărată sau ceva. Dragoș trebuia să stea și să nu ia atitudine când a văzut pe Cornelia căzut când ai zis de Florin, că atâta prostie și atâta nesimțire, ce e asta? Sunt vorbe frumoase?
Nu e nesimțire și nu sunt vorbe urâte. Era strict în relația noastră. Păi, ți-am dat așa exemplu, că... Nu te abate de la subiect ca să te spui. Tu cum poți să-ți dai, cu părerea despre toți concurenții, așa ai zis. Tu poți să spui ce vrei și la ce când vrei. Și altul nu poate să spună, numai tu. Mă, lasă că bași prea mult în seamă. La nesimțire, la astea tot spunem. Păi Dar alte fiecare, cuvinte, mă rog. cum mi-a zis Dragoș mie ieri, cuvântul ăla, ați mai auzit la cineva? N-am mai auzit la nimeni. Prostie, nesimțire, toți spunem. Mai repetat tu. Fiecare om de aici a spus cuvântul ăsta. Dar alte jigniri, nu cred că ați auzit din gura altora. Cum a făcut și pe mine? Și el vorbește de jigniri și el vorbește de vorbe urâte. Și mai ales să jignești pe femei. Haideți să o luăm puțin, stați să nu ne îndepărtăm. Deocamdată avem materialul ăsta, că ieri am vorbit despre materialul ăsta și acum vorbim despre alt material. Hai să vorbim despre asta, că am văzut mai multă lume că s-a sesizat. Și Cristina s-a sesizat deranjată de afirmația Mădălinei, dar le luăm încet. Cornelia, spuneai, acum se văd adevăratele fețe. De asta nu mai pot eu, de somnul lor. Și ai continuat, hoții și falșii, fake-uri, nici nu mai simt durerea, că mi-e o scârbă, sunt foc și pară. Am intrat cu fruntea sus și voi rămâne cu fruntea sus. Bineînțeles. La cine te referi? La Lorina și Maricel. Să-i zic și eu încă o chestie, că acum o zic și am discutat și pe pauză și nu vreau să zic. Când era Mădălina cu noi prieteni, a fost plecată la Sighișoara. A fost o mare și când a zis Mădălina când a venit. Cornelia zicea că nu putea să o accepte pe Mădălina în grupul ei pentru că ei nu-i plac persoanele farțe, bârfitoare și răutăcioase. Și că cine se aseamnă se adună, zicea de noi și de Mădălina. Am spus eu asta? S-a auzit numele Mădălina? Exact, ai zis-o. Lasă-mă spune că s-a dat după material așa. Acum, cine se aseamnă se adună. Dacă ne considera pe noi răi atunci și pe Mădălina, că era în grupul nostru, acum e cu Mădălina. Eu n-am spus niciodată despre Mădălina așa ceva. Nu, eu nu am spus niciodată despre Mădălina. Și atunci când a venit de la Sighișoara, dacă mi se dă voie și mie, vă rog, când a venit de la Sighișoara Mădălina și a stat aici... Mădălina n-a fost la Bran? Nu la Sighișoara, de la Bran. Așa, de la Bran, când a venit Mădălina, Cornelia a venit și a stat lângă ea, dar Mădălina nu a vorbit, nu i-a adresat niciun cuvânt. Cornelia a stat și s-a uitat, a stat câteva minute și după aceea a plecat. Hai, Mădălina, arată sinceritate din tine, te rog, zi, a zis sau nu? Arată sinceritate. Nu am auzit. Andreea, tu ai spus că n-ai avut nimic cu durerea Corneliei, ci cu faptul că să nu mă respecte. Te-ai lovit, te înțeleg, plângi, te doare. Se mai țipă și după aia. Aici am ajuns la concluzia că mă schimb pe mine total. Aici nu mai am bun simț. Nu ai pe cine să respecti. Mi-am dat seama cum sunt oamenii de fapt. Ochi pentru ochi și dinte pentru dinte. Da, fiecare pentru el, nu contează cât deranjează pe alții. Nu vreau să spun de câte ori când doarme cineva, am ieșit din cameră sau... Și ieri dormea toată lumea, noi am stat aici și cât am putut am făcut liniște. Ți s-a părut că a exagerat Cornelia? Nu de Cornelia, de ce s-a auzit după, pe lângă, ce se discuta, se țipa pe ei. Da, ai spus plângi, te doare. Se mai țipă și după aia. Păi, de restul, nu de Cornelia. Cornelia deja țipa când noi eram trezi, deci nu mai era nicio problemă. Cristina, tu am văzut că de pe material ai sărit. Da. Mulțumesc frumos, sunt o maimuțică, măcar... La ce te referi? Păi știe foarte bine ce a zis, ce s-a înțeles pe material. Cine să citească mesajul, eu cu Coco. Normal, ce face omul, face și maimuța. Deci Coco era omul, era maimuța. Asta e o e doar impresia Mădălinei. N-am făcut-o pe ea maimuță, Doamne. În contextul ăsta ce se înțelege, Mădălina? Tot timpul da, spui înțelegi că te-am făcut maimuță. Da, păi asta se înțelege. Mădălina spune așa, ea parcă o știi cum e. Tu vezi de viața ta, ți-am spus, ce face omul și maimuța. Lasă maimuța să fie în lumea ei. Normal. Da, e o vorbă. Ați spus și de Răzvan și de Cristina. Și mă refeream și la probele de microfon și atunci cu săritul peste Mădălina m-a pus pe mine de ceea ce faci tu. Lasă-mă, te rog frumos, lasă-mă, te rog frumos să când pleci acasă să-ți iei microfonul că v-ați repezit și tu și Răzvan. Da, normal. Ne-a pus pe noi de ce face ea. Că vă imitați ceva de geamă. Da, când m-ați mai văzut pe mine. Și spune și și vorba ce face omul și maimuța, mă refeream la persoanele care copiază. Pe cine a copiat pe cine? La săritul peste canapele sau când sari să citești mesajele sau nu știu ce. La asta ești un trend setter? Și am spus Corneliei pentru că eu
m-am lăsat de chestia să sar peste canapele, să mă citesc mesajele. Adică le-ai fumat de mult pe astea? Da, i-am spus să stea și liniștită, că... Ca să nu se mai lovească a doua oară. Mai cu ceva vreme spunea că am eu ceva cu ea sau am eu ceva personal cu ea. Se pare că cine cu cine are personal? Eu nu cred că am discutat și n-au fost nici materiale atunci despre cine să vorbea, cine cu cine se vorbea. Se pare că tot ea vorbește despre mine și continuă. Și tot eu spune că am ceva personal cu ea. Eu Cristina, comentez exact... Gata, diferența doare cel mai tare, gata. Nu, dar vreau să comentez exact strict ceea ce se spune despre mine și tot despre aceeași persoană. Indiferentă. Corect. Dar nu, așa este. Numai că se pare că... Bun, vom mai lămuri discuțiile dacă mai este nevoie, dar acum trebuie să luăm o scurtă pauză și revenim. Mireasă pentru fiul meu. Am revenit. Bine, a fost agitație pe pauza asta, vă dați seama, fiecare vorbea cu fiecare, ce a văzut, ce nu s-a văzut, cum au stat lucrurile de fapt. Sunt niște lucruri, nu știu, foarte, foarte importante pentru că spun multe despre voi, oamenii. Cornelia. Adică de ce e atât de mare analiza asta? Și Maricel. Până la urmă, eu vreau să știu, aveați așteptări, voi, Cornelia, din partea lui Nenei și a lui Maricel, din moment ce știați că nu mai sunteți în relații bune? Nu avem niciuna așteptare, doar respect, atât am zis. Nu am cerut. Oferă să ceri. Poftim? Să ofere ca să ceară. Eu nu am deranjat cu nimic. Și tu când ai avut nevoie, ai venit, când ai fost atunci supărat și ai plâns și ai venit la mame. Fiecare când a avut... Am venit la o mamă anume, nu. M-am pus în patul doamnei Emilia, că așa am simțit. Da, ai venit. Și noi am fost alături de tine. Așa și fiecare, mai ales dacă cade... În primul rând am văzut că e o lovitură, a căzut, doar știam că e o lovitură, e o durere. Și cum puteam eu, având în vedere că suntem într-o continuă ceartă și nu înțeleg de ce, că eu vreau să opresc odată. Cu cine? Să fie indiferență. Cu Cornelia și Dragoș. Dar eu nu spun nimic de tine, Lorena, nu am spus Cornelia, niciodată. ieri Doar ai atunci ținut-o când... pe a ta numai de mine. Hai, lasă-mă că m-am săturat. Păi e normal, atât timp cât tu mă acuzi, nu pot să fiu indiferentă, scuză-mă, că vorbești despre mine, nu pot să tac. Bine, bine, dacă tu spui că te acuzi, eu nu cred că te-am acuzat și s-a văzut foarte clar. Și nu cred că n-am oferit respect odată ce am închis ușile, pentru că am mai explicat de nu știu câte ori. Nu din cauza ei, că țipa. Am înțeles, putea să țipe până astăzi. Și în al doilea rând, eu nu am cerut niciodată respect. Doamna Mirela, am și o chestie. Care au vrut să ofere, mi-au oferit. Nu cercați în gura mare respect. Dacă închidea Alin ușa, mai era același respect? Sincer. Dacă se ridica Alin, da, când v-a zis de gălăgie de asta și închidea ușa, momentul ăla, mai era același respect? Păi chiar asta am vrut să fac. Ce? Să mă ridic să închid ușa, Da, pentru că mă atunci mai sărea cineva în capul Alin? Nu, sincer. Da. Stai puțin, Cornelia, pe de altă parte, ai fi reacționat altfel dacă era cel care închidea ușa Alin sau Andreea? Sincer. Ne deranja oricum, dar Dar nu mai spuneți nesimțire, nu mai știu ce, scârbă și altele. Corect. Da. Așa că vă rog frumos, fiți sinceri și cinstiți. De cine vorbi? Păi eu sunt. Și așa voi fi întotdeauna. Vai, Lorena, tu, uitați bărbat care respectă femeia. Eu totuși ofer respect. Eu nu răspund jignirilor tale. Tu vorbești, tale. mă, când o face pe Cornelia bârfitoare. Nu ți-e rușine să vorbești? Atât am zis la Cornelia, bârfitoare. Da, și mai înjurat. Toate și ai și înjurat tu. Ce i-a zis zău? Da, zău. Nu vrei să jurăm amândoi pe Biblie? Că eu jur cu tine. Vrei să jurăm? Haideți, vă rog frumos, să nu implicăm Biblia în discuțiile voastre. Păi nu, că... S-a auzit pe material, când ai spus de mine și ai spus dă-o mă și s-a dat un bip pe material. Dar de ce te enervezi? Bipul ăla n-a apărut nici acum. O să rămână... S-a dat pe material, am auzit. Hai să vedem cum au continuat discuțiile, pentru că, într-adevăr, reacțiile au continuat și după căzătura propriu-zisă a Corneliei și după ce s-a consumat acel moment. Ce reacții au mai apărut din partea unora dintre concurenți în materialul care urmează? Mireasă pentru fiul meu. Eu sunt foc și pară. Cap și pajură, noi suntem banul și stema. Mulți au încercat, nu ne-au dărâmat emblema. Dar eu, bunica, am intrat cu fruntea sus și voi Și mâna cu fruntea sus. Hoții! Mafia! Deci că am zis eu degeaba. Deci că am zis eu degeaba mafia. În casa asta e mai decât durere, sigur. Mi se rupe de somnul lor, Monica. Ce îți mai place să fac comentarii după asta? Păi e făcea comentarii. Dacă dormeai, tu știi ce era la gura ei? Da, și eu m-am trezit. Pe curiozitate, și dacă dormeai și făcea altcineva, tu știi ce era la gura ei? Ok, eu înțeleg, poate nu știu, așa mă rog. Dacă tot se făcea comentarii, mă să se închid ușa, atât. Mă uitam cu ochiul așa spre, să văd, spre intră în camera.
Uite spre patul tău. Bă, du-te cu teatrul ăsta de ieftin. Crezi că pasă, sincer? Nu, dar după aia o auzi că se ia lumea de ea degeaba. Mai lasă, domne, lumea să facă ce vrea, să facă de ambiție, să facă orice, dacă pe mine nu mă interesează și nu pun la suflet nimic. Mai lasă-mă, că pe mine... Păi nu te mai victimiza, mă, dacă știi. Dar ce te interesează cum se victimizează cu Tărescu și cu Tărescu? Nașul vrea să facă ce vrea, ies în evidență. Vrea să afirme. Eu de acum când vin aici în casă, la fete, când și fluier de când intru. Pun prelungitorul și vin cu aspiratorul din căpăl de acum. Vrei să ajung să mă cer cu tine, să te opresc cu... Să-ți vezi doar de mine? Ce ai, bă, ce frumos și am. Vezi că cu tine vorbesc și nu mă ignora, da? Nu? Șapăzum. Casă de nebun. Ai chef să stai să-i bălăcăiesc, să te cerți în continuu? Eu n-am chef să stau să suport. Cât mai stau. Oricum vei fi nominalizat. Foarte bine. De cine? Ne, mai întrebi. Păi și tu mă pui pe el? Eu sper. Acum ai chef să te cerți cu mine pe nominalizat sau pe altele? Bă, că cam nu vrei să pui. Te văd eu mâine. Pe Maricel nu-l vede când doarme. Ai dă-și tocmai cu pumnul în zid, că dormea. Nu se recunoaște cât ar fi. Nu recunoaște frate ăsta e ce... Așa și de tlicuri din astea și... falsități din astea și... gânduri din astea haine și... Tu ai venit pentru a cunoaște pe cineva, pentru... Nu ai venit pentru... Ai venit aici la Survivor. Sau să... ești în ring, în luptă. Acum nu înțelegeam să fii rău. Aici care e mai tare, care este în evidență, care să calce pe Să-l cunosc lumea mai bine, spun eu. Știu alții cum să se ridice, acuzându-te pe tine, că uite, l-a făcut așa, a făcut așa. Falși, cu fumare. Când erau supărați, când a dat cu piciorul le-am dus cu tava să mănânce, că nu le venea să iasă în bucătărie. Am dus cu tava să mănânce și apoi să-mi iau vorbe că Coco bârfitoare, Coco... Ei nu-i vede Dumnezeu. Mai și să laudă că țin post, eu sunt credincios. Păi așa ții tu post și ești credincios? Bârfind pe la spate și bași cuțitul. Eu nu mi-am permis o dată să vorbesc sau să râd de el, că uite cu piciorul, uite ce a făcut sau uite ce beat e, cum bea și cum face. Caută scandal, caută conflicte. E normal. Dar știi cum trebuie să le răspunzi? Așa în sictir. Bine mă, hai, fă-i pas sau... Da, în fine, hai că n-am cu cine discuta, că nu faci 2 lei și pleci, îi enervezi la maxim. Știu. Așa trebuie răspuns la persoane de genul. Mireasă pentru fiul meu. Zâmbete ironice, sarcasm peste tot. De ce râzi, Maricel? Pentru că zicea că ea n-a zis niciodată de mine că m-a băut cu asta. A scos în evidență luni. Nu ți se pare normal? Păi și la ce mai zici că tu nu faci asta? Am făcut-o după ce am spus. Pentru Maricel, că el știe mai bine. Cine a fost primul băiat din casă? S-au dat atâtea așa, materiale în care voi vorbeați despre mine și s-au zis numele meu pe materiale și am tăcut. Dar gata, eu nu mai tac. Stați puțin, ce ai întrebat tu, Răzvan? Pe Maricel. Sau pe așa, în general, pe băieți. Nu, aș prefera să intre George, să zic. Stați puțin, ce vrei să întrebi? Ce să Cine a fost primul băiat care era așa, mai vesel decât Maricel? Primul băiat din casă? casă? La mine te referi, nu? Gata, răspunsul s-a dat. Păi și eu... Bingo. Că am băut eu primul sau ce? Asta... Da, și fetele. Știți că am zis eu odată... Vreți să vă zic? Că unul din băieți... Nu, unul din băieți, chiar de Dragoș, că a sărit la bătaie asupra lui Florin, în bucătărie. Ce-i cu asta? Băi, Răzvane, tu vorbești când dormeai cu sticle de whisky la cap? Sau nu, văd. Consumului de alcool. Dragoș? Da. Consumați alcool și săriste la bătaie la Florin? Da. Îi dăduse la valiera peste, îi dăduse pantalonii jos, la valea lui Florin era pe jos, bateriile pe sus. Florin i-a zis lui Dragoș, lasă-mă în pace, că n-am chef de chestii de-astea. Și atunci Dragoș și-a ieșit din fire cum a fost în seara din dormitor. Când s-a întâmplat asta? De ziua lui Florin sau lui Cristina? Da, undeva atunci, de o zi. Și am zis odată și... Deci tu spui că Dragoș a dat pantalonii jos lui Florin și a sărit la el? Jumătate. Și Florin a zis, lasă-mă în pace. Baterea era undeva pe sus. Bun, și ideea ta care era? Că acțiunile lui Dragoș fuseseră făcute pe fondul consumului de alcool? Da, dacă nu-l țineam Maricel, atunci, în bucătăria aia, în bucătărie e și altceva. Florin. Ca să nu mai zicem de consumul. Până la urmă, toți bem. Am înțeles. Florin, e adevărat? Limita bunul simț. Doamne de la... Am zis eu ceva. Să zic că da sau nu, atât.
S-a întâmplat ceva de genul, nu știu dacă a fost chiar așa, s-a dat materialul, s-a trecut, Exact s-a dus, așa a nu mă fost. interesează, Eram nu toți în rămas bucătărie. aici, n-am niciun stres. Au scos asta în evidență Răzvan și Maricel datorită faptului că au scos și ei în evidență că, vai, domne, el a băut. Așa cum a spus Dragoș mai de mult, a zis... De ce scoateți în evidență când voi vă știți cum sunteți? A spus Dragoș că toți... Râdegeau de oale spartă. Și Cornelia Lăjun ce a făcut? Nu s-a mai gândit că majoritatea bem. A ținut să menționeze că Maricel a apărut. Pentru că și tu învânai greșelile, Maricel. De asta am făcut-o. Zău. Da. Maricel spune pe material, dacă dormea ea, adică ea, Cornelia, și făcea altcineva așa, știi ce era la gura ei? Da. De unde știe el? Pentru că te-am mai auzit. Acum pot spune multe, Maricel, și eu pot spune la fel de multe, dar... Okay. Pe de altă parte, Maricel, dacă ea a căzut și se vede vânătaia, trebuia să țină cont de faptul că se mai odihnea lumea și trebuia să țipe pe înfundate sau crezi că a fost exagerată reacția ei? Nu. Și a făcut-o special să vă trezească? Țip 5-10 minute cât te doare, am înțeles, a plâns. Nu era vorba de asta, a plâns. Ok, a durut-o, a căzut. Dar după s-a văzut și pe material cum exagera și țipa intenționat. S-a văzut pe material. Intenționat ca să ce? Să nu dormiți voi? După ce a văzut... După ce a văzut că s-a închis ușa, exact. După ce s-a închis. Ok, să judece lumea de afară. Spuneai, Maricel, du-te de aici cu teatrul ăsta ieftin. După aceea au auzit că se ia lumea de ea degeaba. Dacă nu e lăsată să facă ce vrea, iese în evidență, vrea să se afirme. Da, așa e. Asta spune ea de voi? Da, de noi spune, că dacă noi zicem ceva ce ne deranjează, ieșim în evidență. Tu acum ai încercat să întorci acțiunea spunând că ai de gând să cânti și să fluieri, pui prelungitorul și vii cu aspiratorul în casă. Da, dacă vreau să fac și eu cum fac ei. Da, pe de altă parte, Alin și Andreea, și voi erați în aceeași situație. Voi ați fost victimele colaterale ale răzbunărilor dintre cele două cupluri sau cum? Nu am avut nicio legătură. Eu am spus strict ce m-a deranjat și faptul că aproape în fiecare zi se întâmplă Oricum a zis că nu s-a ținut cont că eram acolo sau că... Nu era vorba de eram Cornelia. ca și inexistenți. Pentru cine? Pentru toată lumea. Pentru Cornelia? S-a întâmplat de data asta să fie, mă rog, să se lovească Cornelia. Noi am spus, n-am avut nicio treabă că s-a lovit Cornelia, adică... Ce mi se pare mie puțin ciudat în cuplul vostru este că tu, Alin, vrei să fii puțin mai vehement și ai spune lucrurile mai drastic. Le-am spus de fiecare dată. Iar Andreea încearcă să fie mai diplomată și parcă nu ar lovi atât de direct cum mai vrea tu să o faci. Pentru că te-am auzit pe tine, Alin, pe material, spunând bine că nu și-a spart capul. Da, am înțeles, s-a lovit. Bine că n-a fost mai rău. Doamne ferește să se fi întâmplat mai rău, asta am și spus. Pe Andreea, când am întrebat-o la ce se referea, spunea că doar la cei care făceau gălăgie după lovitură și nu la faptul că ea a țipat Cornelia. De asta spunea și Alin pe material, bine că nu s-a lovit la cap, acum mai facem reconstituire. Și sincer să vă spun, m-a deranjat și faptul că, ok, cu Marcel și cu Lorena au ceva, nu știu. Dar eram și noi în cameră și... Nu știu, Alin, simțit. Și ce mi-aduc aminte că s-a întâmplat apoi, după ce au intrat în cameră, în momentul în care au intrat în cameră, Cornelia i-a spus lui Dragoș să facă liniște. De fapt, a făcut un gest prin care i-a dat de înțeles să facă liniște și Dragoș a spus, hai, lasă-mă cu bălării de-astea sau ceva de genul. Îi arătam lui și Dragoș... m-am simțit prost pentru Alin. că eram și eu în cameră și Andreea dormea și... Eu i-am arătat lui Dragoș că Maricel doarme, când Maricel l-a acuzat pe Dragoș că doarme în casa fetelor și că a dat cu pumnul nu știu ce. Maricel nu dormea, că Maricel a văzut-o pe Cornelia când mergea într-un picior și sărea. Nu, tu dormeai când am intrat noi în cameră și Cristina era cu Cosmin în pat și când s-a trimis mesajul, eu, Cristina, am alergat să citim mesajul. Și în mesaj scria că dori. Da? Da, asta scria. Și Dragoș în fiecare zi doarme la mama ei. Și care e problema? Da, Pe mine mă deranjează. Care Mă deranjează. E casa dumneavoastră? Nu, dar și eu locuiesc acolo. Și care e problema? Locuim cu toți. Nu mă simt ok. Stă în patul meu. Care e problema? Am venit vreodată la dumneavoastră în cameră? O să mă mut eu în altă cameră. Dacă vede asta respect față de ceilalți. Este patul meu. Nu te mai băgăm, Poate să stea în patul meu. Era vorba de camera mamelor. Față de mine, față de Alin, față de Cosmin. Tu ăla respectos. Are voie să stea în patul meu. Și nu te-a deranjat. Dar Maricel stă în camera E fetelor. patul meu și Maricel când atât și oricine poate să-l vină. Și băiatul tău n-a venit. Când a Asta venit, le trimit 5 mesaje. nu cred că a mai venit să Și doarmă. care Să doarmă la mame, nu culpă. Vă rog, haideți pe rând. Ce vă deranjează pe voi? Că nu face gălăgie, nu face nimic. Și vis-a-vis de consumul de alcool, când a fost la cumpărături, iar să spună băieții, eu de 2 ori recunosc, s-a întâmplat am băut mai mult. Dar să spună câte sticle de bere și-au comandat. De fiecare dată, pe fiecare buget. Cine ei?
Maricel și cu Răzvan. Zi și a treia persoană. Zi și a treia persoană. Nu, a treia persoană și-a comandat 2 sticle de suc. Ia, zi Cosmin, că tu ai făcut lista cu mine. Câte beri tu ți-ai comandat? Noi doi am comandat 3 și Maricel 3. Eu pentru aici n-am mai comandat bere de... Bun, cred că 2 luni. Stați puțin. Băieți, 3 beri, hai acum, pe bune. Mie mi se pare că voi acum încercați să căutați, cum să vă zic, nod în papură. 3 beri pe o săptămână întreagă. La 2 litri jumate, dacă nu... Da, la 2 litri jumate o sticlă? Da. Bun, 2 litri jumate. În condiție în care 7 litri jumate s-ar putea, da, să fie cam mult. Din sticlele... Dacă erau doar 3 beri de care știm noi... Doamna Mirela, Maricel a vrut, s-a retras singur pentru că vrea să mănânce cu mine, cu Florentina, cu doamna Elena și Răzvan aici. Și sticlele ni le aducea nouă. Suntem atâtea persoane. Câte suntem? 5? Vi le aducea vouă și se îmbăta el sau cum? E sigur. Păi da, ce a făcut? Uite și tu ce scoți în evidență de joc de oală spartă, Tu gândește că erai băut 2 beri și vorbeai cu Răzvan pe tonul că ai băut 2 beri de vreme și tu gândește-te ieri ce ai făcut. Ce am făcut? Că au venit produse. Păi dacă i-am spus de 5 ori că am luat hârtie igienică și n-am înțeles. Băieți, ați ajuns să vă numărați paharele, câte bea ăla, câte bea ăla și să vă aruncați lucrurile acestea în direct? Doar ca să vă scuzați pe voi, deci mie mi se pare urât ce se întâmplă. În acest stadiu s-a ajuns între voi, cele două cupluri? Dragoș și Mari. Să fugă de greșelile lui. Scoate în evidență anumite lucruri. Cum ați făcut voi, Lorena și Maricel? Dacă voi nu ați început... Continuare. Te rog frumos, în momentul de față, că suntem și în direct, nu mai vreau să comentezi absolut nimic la adresa lor. Foarte bine, trebuia de mult. Trebuia de mult. Pentru că nu ai cu cine să te contrazici și tot ei sunt, vai că dăm noi... Nu, trebuia de mult să nu ne aduceți în discuții Lorena și Maricel. Exact, trebuia de mult și v-am rugat de atâtea ori și Maricel mi-a spus o să-ți spun de câte ori am chef de tine, Cornelia. Da, de câte ori mă deranjez. Sâmbătă în gala, adu-ți aminte. Acum nu vă convine? Nu stau eu să nebunesc ca să mai spună nimic, pentru că nu sunteți zero pentru el, la fel și pentru mine, mulțumesc. Se vede pe tine. Perfect. Ce ție nu-ți place, altea nu-i face, Maricel. Ți-am plătit cu aceeași monedă, ești mulțumit? Dar nu mă deranjează. Ok. Că nu am zis, eu... Cine poartă ură, cine răspunde și cine... Doamna Mirela, îi place să dea înapoi. Doamna Mirela, eu atunci când am apărut băut prima dată, nu am zis că am băut cu Răzvan, că am băut cu Cosmin. Mi-am asumat singur, puteam să zic și eu, dar nu eram numai eu. Da. Ai spus și de Răzvan, Maricel. Ai zis eu. Ai spus, da, ai spus. A zis Răzvan că am băut 3 pahare. Bun, să revenim la căzătură și la lipsa de respect. Alin, cui tin să dai dreptate strict în acest caz? Cine n-a avut respect față de cine? Că ei se acuză reciproc. Ăla nu m-a respectat pe mine, ăla nu m-a respectat pe mine. Nu știu și nici nu mă interesează. Hai, că erai acolo. Am spus ceea ce m-a deranjat. Mai spune o dată, ce te-a deranjat? Am fost victimă colaterală, probabil. Și m-a deranjat, practic, că nu s-a ținut cont că eram și eu acolo și mă odihneam. Deci n-a ținut cont cine? Cine n-a ținut cont? Toată lumea care țipa pe aici. Și reconstituiau și făceau și arătau cum a căzut, de ce a căzut. Și sincer să vă spun, am văzut și unele exagerări după ce a căzut Cornelia. Cine a exagerat? Eu când țipau pe la baie. Și Mădălina și nu mai știu cine mai. Da, și vă dați seama că m-a deranjat și pe mine. Știam că mafia și hoții se zice de când voi le-ați adus în discuție într-una, se zice în fiecare zi, dar aici trebuie să interpretezi. Știau că nu au nimic cu mine sau cu Andreea, dar totuși eram și noi acolo. Eu niciodată nu mi-am permis când a dormit cineva să țip sau nici măcar, vă spun sincer, când venim din casa băieților și văd că dorm fetele, nici nu intru în cameră. Mă uit și văd dacă doarme Andreea și rămân în living. Nici măcar să intru în cameră, de apoi să mai țin sau să mai vorbesc. Da, după masă mai dorm și mama câteodată, aici nu are dreptate. E un băiat care respectă, știe să respecte. Și noi ne mai odihnim, mamele, după emisiune. Și se intră în cameră, se face gălăgie, stau puțin și plec, pentru că văd că n-am cum să mă odihnesc. Bun, vom mai continua discuțiile și vom mai merge și pe alte subiecte, dar după o foarte scurtă pauză. Grija mea este sănătatea ei. Și stresul, tensiunea, nopțile nedormite se adună. Și ea nu mă înțelege. Nu, el nu vrea să înțeleagă că eu nu pot dormi. Da. De multe ori mă pun în pat dacă celelalte fete nu dorm și vorbesc. Nu pot. Ți-aduce aminte ce ți-am... De atunci mi-am dat seama. Că spunea de... Iubelenu? Nu. De fapt știi. E fetântă tu. Nu aseară. Alaltări seara. Cine s-a băgat ultima în pat? Ultimele 3. Când deja dormeam.
Sila. Oi, vii și spui că tu nu dormi din cauza noastră, când tu te pui ultima în pat? Ce bârfitoare, Doamne, ce bârfitoare! Nu te uiți la tine cum ai ajuns. Și te-ai dat atâta prietenă și tu, săraca de tine, ai alte vise. Aha. Păi să mă scutească, că eu nu mi-am bătut odată joc de ea. Și nu i-am reproșat nimic și niciodată n-am lovit în ea. Niciodată. Nu, de 2-3 zile lovești indirect în mine. Cine începe? Eu stau replică, te iei de mine pe ceva și tu faci aceleași lucruri. Nu te mai lua, frate, de mine, că odată n-am spus de tine nimica. Păi și eu ce am spus de tine? Am spus eu de tine că dor cu gura căscată? Ia uite și tu pe ce spune. Nu mai bag în seamă, că n-am de ce să bag în seamă. Da, păi îi face plăcere să certe. I-am observat că asta vrea, zice că vrea să evite materiala de contră. Ea asta vrea să facă. Asta vrea să facă. Mă duc să-mi iau zilele. Nu vă dați prostie. Andrei, eu merg cu voi la cumpărături. Cu tine și cu Alin. De ce? Că nu mai am cu cine să merg. Voi și așa mergeți mai încoa. Se schimbă cineva mai aici? În momentul de față vreau să încercez orice cu Madalina, să-ți fie clar. Da, știam. Pentru că am auzit discuții și nu. Nu mai nici discuții. Ai auzit? Cu tine vorbesc. Vino încoa, bine. Ce pleci? Vino încoa. Nu discut cu tine. În momentul ăsta. Bine, fie ca tine. Care e o persoană care oferă respect ca să o pun spre nominalizare și restul care... Băi, omule, dar ai terminat cu mine discuția ca să începi altele? Nu, dar ți-am spus. Încetează. Vorbim atunci. Eu am vorbit, nu mai voi. Fi dacă să sau nu. Ți-a spune multe, dar nu poți, mă interesează. Fie ca tine. Am zis, gata. Nu vreau altceva. Și știu de ce. Dar fie ca tine. Mireasă pentru fiul meu. Lorena. Da. Spuneai că nu te poți odihni pentru că fetele vorbesc și nu te lasă să dormi. Cornelia și Mădălina au vorbit despre asta și spune Cornelia Mădălinei. Ți-aduce aminte ce ți-am... De atunci mi-am dat seama că spunea de... Până la urmă, tu întrebai, Cornelia, cine s-a băgat ultima în pat dintre fete? Da. Cine era? Lorena. Sunt curioasă de cât timp este materialul acesta între Cornelia și După ce ai afirmat un direct, după ce ai afirmat un direct că din cauza noastră tu nu te poți odihni noaptea. Se vede că au început să o studieze pe Lorena. Iar eu cred că de multe ori mă pun în pat și apoi mă ridic și îmi găsesc altă ocupație. Și pot să stea toate în cameră și mamele să doarmă, eu pot să stau și aici în living, că oricum stau degeaba. Nu pot dormi, pur și simplu, ăsta mi-e felul. Atunci nu mai spune că din cauza noastră nu poți dormi. Și nu am zis că o faceți intenționat să mă deranjeze pe mine. I-am explicat lui Maricel că nu pot dormi din cauza aceasta. De ce vă simțiți și... Pentru că noi toate dormeam și tu nu? Vreau să-i spui, nu am avut somn. Nu că din cauza fetelor care discută în cameră eu nu pot dormi. Nu eu mi-aș dori să mă culc și de la ora 10 ca să fiu odihnită în emisiune. Și te-ai băgat ultima în pat. Ok. Săptămâna aceasta vreau să spun, sincer, de luni de fapt, am început să ies afară când fetele stau în cameră. Nu mai stau în cameră să mă sufoc de cald, vorbesc ce fac treaba lor și stau afară până când se închid luminile. Vin când se închid luminile, mă pun la somn. Stau cu Flori, stăm afară degeaba, nu vorbim nimic. Stăm afară în aer curat, rece, frig, cum ne. Și mă culc ultima. Decât să stau în cameră în căldură, să mă sufoc și să încerc să stau cu capul pe pernă, mai bine stau trează. Am văzut, Mădălina, că îi spuneai Lorenei că e bârfitoare. Și Lorena ți-a răspuns, nu te uiți la tine cum ai ajuns și te-ai dat prietenă și săraca de tine, ai alte vise. Tot Lorena spunea despre tine că îți face plăcere să te cerți, zici că vrei să eviți materiale, dar din contră tu asta vrei să faci. Da. Lorena, de ce ai întrebat-o nu te uiți la tine cum ai ajuns? Cum a ajuns Mădălina? Cum era și cum a ajuns? N-am ce să mai zic, pentru că dacă spune... Am fost câine și am ajuns javră. Nu mă referam la așa ceva. Că nu știu dacă numai tu, în mintea ta. Nu, asta am spus eu. Cum a ajuns Mădălina? Ce s-a schimbat? Când spuneam că găsesc ceva în comun cu ele, mă referam la caracter. Dar... Ele nu au? Caracterul meu cu al lor, în comun.
Nu am zis niciodată de temperament, de atitudine, pentru că niciodată nu am atitudinea lor. Nici nu-mi doresc să fiu ca tine, Lorena. Nu-mi doresc. Crede-mă că nici eu nu-mi doresc și îmi doresc de aici să ies mai bună decât am fost până acum, ca suflet mă refer, și să nu pun nimic. Lorena. Nu să devin mai răutăcioasă și rea. Și că mă refer de răutăcioasă și rea. Cum e caracterul Lorenei, în 3 cuvinte? Cum e caracterul Corneliei? Nu mă interesează, nu vreau să mai discut despre ea. I-am spus lui Maricel să nu mai vorbească, îmi pare rău. V-ați spus amândouă că nu vreți să aveți caracterul una pe alalteia. De ce? Ce anume vreți să evitați? Ce nu vă place? Cornelia, da. Ce nu-ți place din caracterul Lorenei? Îmi place așa cum sunt și așa voi rămâne. Nu mă voi schimba pentru nimic și pentru nimeni și nu mă voi vinde. Ea s-a vândut? Eu vorbeam de mine. Eu prefer să nu vorbesc despre ea și să spun asemenea lucruri. Crezi că are legătură cu tine acest lucru? Că nu vrea să se vândă? Vrea să spună ceva? Întrebați-o pe ea. Păi tu ce ai înțeles? Ce înțelege toată lumea tot timpul. La ce făcea referire Cornelia? Nu vreau să mai vorbesc despre doamna Mirela. Da, știi? Normal, orice. Și eu știu orice, Lorena. Să nu uiți asta. Ce faci asta? O dai ca pe o amenințare sau? Nu. Păi atunci? Nu, doar vreau să arăt că eu am fost prietenă și așa ar fi trebuit să mă considere, o prietenă. Atât. Da, voi când vorbiți acum una cu alta, că știți multe, vorbiți despre lucruri pe care noi nu le știm? Nu, în niciun caz. Nu. Nu știu nimic din trecutul. Cornelia, știi ceva ce noi nu știm? Nu. Da, are dreptate Maricel? Sună asta ca o amenințare? Să ia cum vrea. Inclusiv ca o amenințare? Cum vrea. Oricum pentru mine nu sună amenințare și oricum prefer să evit orice lucru și orice discuție. Mai bine. Și atât. Uite că nu o să evit eu ca să văd ce poți zice. Ba, o să evit. Nu o să evit. O să eviți, Maricel. O să eviți pentru mine. Da, asta când spui, Cornelia, o să eviți Maricel, e ca și cum, Maricel, nu ți-ai dori să afli. Nu neapărat. Nu mă deranjează. Sau poate că vrea să închidă Lorena gura lui Maricel pentru că ea știe despre ce e vorba? Eu vreau doar să fim lăsați în pace. Am înțeles, dar atât. De la tine a pornit asta cu nu mă voi vinde. Și ca să știe Cornelia, eu femeia o respect pentru ceea ce e indiferent cum e, dar să fie sinceră. Nu mai contează pe cine spus pe nu ți-am spus mai devreme ceva, nu trebuie să mai intri în nicio discuție cu ea sau cu nimeni altcineva de aici. Rămâne în aer așa discuția aceasta, o să vedem noi ce se întâmplă. Mai dăm și mâine un telefon, sper că ați trimis astăzi mesaje, ați trimis la 1272, dacă nu mai avem și mâine un telefon de dat. Ne vedem la ora 12, la revedere!